Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, sunt Raluca. Nice to meet you. In this series, we're going to learn basic Romanian phrases. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, we're going to learn how to introduce yourself in Romanian. You'll be surprised how easy it is. Are you ready? Here we go. Let's start with a polite and common way to introduce yourself. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, I'm Raluca. Nice to meet you. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. The first word is bună, which means hi or hello. After that comes sunt, which means I am. Then say your name. For example, bună, sunt Raluca. Hi, I'm Raluca. Finally, say îmi pare bine, which means nice to meet you. So altogether, it will be bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, I'm Raluca. Nice to meet you. There is also another way to say your name. Instead of sunt Raluca, I could say mă numesc Raluca. Mă numesc literally means I call myself, but we use it to mean my name is. Bună, mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Hi, my name is Raluca. Nice to meet you. Bună, mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Again, let's take a look at these two ways to introduce yourself. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, I'm Raluca. Nice to meet you. Bună, mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Hi, my name is Raluca. Nice to meet you. Now, it's time for Raluca's insights. In formal situations, people in Romanian-speaking countries greet each other by shaking hands. On the other hand, if we meet someone we are very friendly with, we kiss each other on both cheeks. So don't be surprised if this happens to you. Do you know how we say thank you in Romanian? You'll learn how to say this and many other words in the next lesson. Pe curând! See you soon! Bună ziua, doamnă! Mă numesc Paul Iordache. Îmi pare bine, domnule! Mă numesc Popescu Georgiana. Îmi pare bine, doamnă! Domnule profesor, cum se spune a fork în română? O furculiță. Puteți repeta încet, vă rog? O furculiță. Puteți să scrieți, vă rog? In this lesson, you're going to learn how to use good manners as you thank people. Sunteți pregătiți? Are you ready? Să începem. Let's start. Saying thank you in Romanian is very easy. It's just one word. Mulțumesc. Mulțumesc. Mulțumesc means thank you. To say thank you very much, you just need to add foarte mult after it. Foarte mult means very or a lot. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc. Foarte mult. For a simple thanks, mulțumesc will be enough. If you'd like to say more than just thanks, mulțumesc foarte mult is good to use. Now, it's time to listen and repeat. Mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. Now, how do you respond to thank you in Romanian? It's easy. The most common way to say you're welcome is pentru nimic. Pentru. Nimic. Nimic means nothing. So, pentru nimic literally means it's nothing. But we use it to mean you're welcome. So, when someone says mulțumesc to you, you can simply reply with pentru nimic. Now, it's time for Raluca's insights.
If you're not sure about whether to use mulțumesc or mulțumesc foarte mult, keeping it simple is always your safest bet. You don't have to worry about formal or informal situations. Mulțumesc can be used with just about anyone, anywhere, and at any time. Bună, mă numesc Masanobu. Bună, eu sunt Andreea. Bine ai venit în România! Mulțumesc! Sunt încântat să te cunosc în sfârșit. Și eu sunt încântată de cunoștință. Să mergem să vedem orașul. Cu drag! Bună, mamă! Ți-l prezint pe amicul meu, Masanobu. Bună ziua! Mă numesc Masanobu. Sunt japonez. Încântat de cunoștință. Încântată de cunoștință! Bine ai venit în România! Lucrezi? Lucrez de 2 ani. Acum am 27 de ani. In this lesson, you'll learn some of the most common greetings used in Romanian. Sunteți pregătiți? Are you ready? Să începem! Let's start! The most common greeting is bună. Bună. Bună means hi or hello. We can use it in formal and informal situations at any time of the day. It's very convenient. Bună! Now, let's look at some greetings that are used at certain times of the day. First is good morning. In Romanian, it is bună dimineața. Bună dimineața. For the rest of the day, we say bună ziua. Bună ziua. Bună ziua means good afternoon. This can be used all day as long as it's light outside. Once it starts to get dark, you can switch to this. Bună seara. Bună seara. Bună seara can mean good evening or good night, depending on the situation. Again, that's bună seara. Now, you can greet people in many different ways in Romanian. Let's review them all again. As a general greeting, bună. In the morning, bună dimineața. In the afternoon, bună ziua. In the evening or at night, bună seara. Pretty easy, right? Now, it's time for a look at insights. If you're not sure which greeting is appropriate to use, bună dimineața, bună ziua, or bună seara, just remember that bună can be used any time of the day. Bună ziua! Vreau să cumpăr un pepene verde. Cât costă unul? Acesta de 3 kg costă 3 lei. Cât este aceasta în euro? Înseamnă cam 60 de cenți euro. Oh, așa de ieftin? Da! În România, pepenii verzi sunt foarte ieftini. In this lesson, you're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you're in a situation where you need help in English, this phrase can be a lifesaver. Here's the formal way to say it. Vorbiți engleza? Vorbiți engleza. Again, this means, do you speak English? The word vorbiți is a form of the verb a vorbi, which means to speak. A vorbi is known as an e verb because it ends in e. Most e verbs conjugate in a similar way. We will show you how to properly conjugate e verbs like a vorbi in future series at RomanianPod101.com. Now, let's make this sentence informal. This is done by adding ești to the end of a vorbi, after you cut the last vowel e. When we do that, we get vorbești. Altogether, vorbește engleza, vorbești engleza. This is the informal way to ask, do you speak English? The responses you receive could be one of these three. Da, vorbesc engleza, meaning, yes, I speak English. Da. Vorbesc engleza. Da, vorbesc puțin, meaning, yes, I speak a little. Da, vorbesc
puțin. Nu, nu vorbesc engleza. Meaning, no, I don't speak English. Nu, nu vorbesc engleza. In all of this, vorbesc means I speak. In the last one, we have nu vorbesc, which is the negative form. It means I don't speak. Now, it's time for a look at insights. If you want to ask about a different language, just change the word engleza. Here are some language names to get you started. Italiana for Italian. Russa for Russian. Francesa for French. Germana for German. Hi everyone! How are your Romanian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? O femeie îl întreabă ceva pe un vânzător dintr-o librărie. Ce carte dorește femeia să vadă? Vă rog să mă scuzați. Aș vrea să mă uit la o carte de pe raftul acela. Ce carte doriți? Aceea despre mașini. Un moment, vă rog. Aceasta? Da, aceea. Poftim. Ce carte dorește femeia să vadă? O femeie îl întreabă ceva pe un vânzător dintr-o librărie. Ce carte dorește femeia să vadă? Vă rog să mă scuzați. Aș vrea să mă uit la o carte de pe raftul acela. Ce carte doriți? Aceea despre mașini. Un moment, vă rog. Aceasta? Da, aceea. Poftim. Un bărbat și o femeie se uită pe un meniu la restaurant. Ce va comanda bărbatul? Ce vei comanda? Pizza arată delicios. Cred că o să o aleg pe aceasta. Am mâncat pizza ieri, deci... Bine! Atunci, ce zici de hamburger? Sună bine. O să îl aleg pe acesta. Ce va comanda bărbatul? Un bărbat și o femeie se uită pe un meniu la restaurant. Ce va comanda bărbatul? Ce vei comanda? Pizza arată delicios. Cred că o să o aleg pe aceasta. Am mâncat pizza ieri, deci... Bine! Atunci, ce zici de hamburger? Sună bine. O să îl aleg pe acesta. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time! In this lesson, we're going to learn how to apologize or say excuse me in Romanian. The basic phrase for excuse me is mă scuzați. Mă scuzați. We can also use it when asking a question. Mă scuzați, unde este baia? Meaning, excuse me, where is the restroom? Mă scuzați. Unde este baia? Another way to say excuse me is pardon. Pardon. Just like mă scuzați, we can use pardon when asking a question or when apologizing. Both of these phrases can be used for either excuse me or I'm sorry. But if you really want to apologize for something, it might be better to use a different phrase. That phrase is îmi pare rău,
It means I'm sorry and can be used in both formal and informal situations. Îmi pare rău. Unlike the others, îmi pare rău only has the meaning of I'm sorry and not excuse me. Now it's time for a look at insights. Please remember that if we accidentally bump into someone on the street, we don't usually say I'm sorry, îmi pare rău. Instead, we say mă scuzați or pardon, excuse me. How are your Romanian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Un bărbat sună la cabinetul unui medic. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Alo, cu ce vă pot fi de folos? La ce oră terminați programul astăzi? Închidem la ora 6, dar vă rog să veniți înainte de 5:30. Bine, mulțumesc. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Un bărbat sună la cabinetul unui medic. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Alo, cu ce vă pot fi de folos? La ce oră terminați programul astăzi? Închidem la ora 6, dar vă rog să veniți înainte de 5:30. Bine, mulțumesc. Un băiat citește din jurnalul său. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Vremea a fost grozavă azi. În după amiaza aceasta am fost să înot la piscină, iar seara am mers la un film. De asemenea, am învățat toată dimineața. Ziua de astăzi nu a fost rea. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Un băiat citește din jurnalul său. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Vremea a fost grozavă azi. În după amiaza aceasta am fost să înot la piscină, iar seara am mers la un film. De asemenea, am învățat toată dimineața. Ziua de astăzi nu a fost rea. O femeie și un bărbat se uită la o fotografie. La ce fotografie se uită? Aceasta este fotografia echipei de fotbal a fiului tău, nu-i așa? Care dintre ei este el? Acesta. Oh, el este cel mai înalt. Da, e mai înalt ca mine. La ce fotografie se uită? O femeie și un bărbat se uită la o fotografie. La ce fotografie se uită? Aceasta este fotografia echipei de fotbal a fiului tău, nu-i așa? Care dintre ei este el? Acesta. Oh, el este cel mai înalt. Da, e mai înalt ca mine. Hello! My name is Larisa, and today we are going to learn the top 25 most useful phrases in Romanian. Are you ready? Here we go. Bună! Hello. Bună! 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 Bună dimineața! Good morning. Bună dimineața! Bună dimineața!
We usually say bună dimineața in a very formal way. So I would say bună dimineața to my parents when I wake up, or when I get to school to my professors. It's quite formal. But if I would say it to my cousins or brothers or sisters or friends, I can be friendly and say nața. Bună ziua. Good afternoon. The next one is good afternoon. Good afternoon. Bună ziua. Bună ziua. So if I see my professor, bună ziua. Bună ziua. First we did hello as in bună. So we use bună and then we add the time of the day. Bună ziua. Bună seara. Good evening. Good evening. We say bună seara. Good evening. Bună seara. We learned how to say good morning, good afternoon, and good evening. Good morning. Bună dimineața. Good afternoon. Bună ziua. And good evening. Bună seara. Cum vă numiți? What's your name? When we meet someone and they don't introduce themselves, we might want to ask them their name. So if they're about the same age and you want to say it casual, you say cum te cheamă? Cum te cheamă? Or cum te numești? Cum te numești? For example, if I see a little girl and I want to ask her her name, cum te cheamă? Or cum te numești? However, if I address an older person, I would say cum vă numiți? Cum vă numiți? Or cum vă cheamă? Cum vă cheamă? The polite way in Romanian to address someone is usually to put it in the plural form. Even if it's only one person, we address that person as if there are more people. It's funny because in English you have you for one person or for many people. But in Romanian, you can address to one person as if you're addressing more people. And that is polite. Mă numesc Eva. My name is Eva. Let's say we ask the little girl, cum te cheamă? What's your name? And she might reply something like, sunt Eva. Sunt Eva. Or mă numesc Eva. Mă numesc Eva. Most of the times in Romania, we like to say I. So in Romanian, I is eu. Eu. That's why eu mă numesc Larisa. Eu mă numesc Larisa. Or numele meu, my name. Numele meu este Larisa. Încântat de cunoștință. And încântată de cunoștință. Nice to meet you. We have learned each other's names. And I feel nice to meet you. I feel that I'm happy to meet you. So I would say încântată de cunoștință. Încântată de cunoștință. I'm a girl and I would put a at the end of the word. Încântată. Încântată de cunoștință. If I were a guy, I would say încântat. So I would end it with a T. Încântat. Ce mai faci? How are you? Usually when we meet someone in Romania, we say, hi, how are you? Bună, ce faci? Hi, how are you? Bună, ce faci? Without bună, just ce mai faci? It's more like, how have you been? Ce mai faci? How have you been? How are things going with you? How has it been going with you? Bună, ce mai faci? Or bună, ce faci? And the conversation would be very fast. Exchanging salutes would be bună, ce faci? Bine, tu? Bine, mulțumesc. Hi, how are you? Fine, thank you. And you? Great, thanks. Sunt bine, mulțumesc. Și tu? I'm fine, thanks. And you? If a professor would ask you, hi, how are you? They would say, bună ziua, ce mai faci? And I would say, mulțumesc, bine, dumneavoastră. So I'm good, thank you. How, and you? I use dumneavoastră because it's the polite way to say you in Romanian. If I say you for one person, I would say tu. If I say you for and address
it formally, I would say dumneavoastră. It's a bit long, but it's a useful word. I just want to mention one thing about mulțumesc. Just like in the you, for you is tu and dumneavoastră. So short word tu and longer word dumneavoastră, informal, formal. Mulțumesc is the Romanian, 100% Romanian word for thank you. But if we say thank you between friends, we might just say merci, which sounds like French. So it might be easier to remember for some people who study other European languages. But again, the most polite way to say is mulțumesc. Mulțumesc. And if you're between friends, merci. Merci. Vă rog. Please. So one example for very useful when we use please, like, could you please help me? Could you please help me? So I address someone that I don't know and I want to be polite. Like, could you please help me? Mă puteți ajuta, vă rog? Mă puteți ajuta, vă rog? When we want to say after you, we can just say please, as in please go ahead, or after you. We would say vă rog. Vă rog. After you, vă rog. Or if I order something at the restaurant, a salad. O salată, vă rog. A salad, please. As in, I would like a salad. Just the short version. A salad, please. O salată, vă rog. Vă rog. Cu plăcere. You're welcome. So when someone says mulțumesc and say you're welcome, cu plăcere. Cu plăcere. This is one of my favorite words because I like how pleasure sounds like in English as well and in Romania. Romanian, plăcere. Romanians, so we believe that the Romanian language is a very sweet language, and plăcere is one of the sweetest words that I know. Da. Yes. Da. Da. Da sounds like Russian because it's the same. Da. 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 Have to be very confident. Da. Nu. No. For no, we say nu. Nu. I did my hand like this, but so for gestures, when we say da, we nod, and for nu, we do like this. So, do you like the Romanian language? Da. Is it difficult? No. Something like that. Bine. Okay. Next one is okay. Okay. Bine. Bine. So for example, I said earlier, hey, how are you? I'm fine. Bună, ce faci? Bine. I'm okay. Bine. Mă scuzați. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Mă scuzați. Mă scuzați. It's a very polite way to say. If you address a friend of yours, mă scuzi. Mă scuzi. If you address it formally, mă scuzați. Mă scuzați. So if I'm on the bus and by mistake I happen to step on someone's foot or something, ah, mă scuzați. Mă scuzați. Excuse me. Îmi pare rău. I'm sorry. So, excuse me is mă scuzați. And I'm sorry, îmi pare rău. Îmi pare rău. Three words. Îmi pare rău. Cât este ceasul? What time is it? What time is it? What time is it? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? So, if someone asks me, cât este ceasul? Cât este ceasul? Or, cât e ceasul? Este 11 și un sfert. Mulțumesc! It's 11:15. Thank you! Mulțumesc! You're welcome! Cu plăcere! Unde este toaleta? Where is the bathroom? I want to know where the bathroom is, so where's the bathroom? Unde este toaleta? Unde? Unde means where. Unde este toaleta? Unde este toaleta? Where is the bathroom?
Așteptați un moment. Wait a moment. Wait a moment. Wait a moment. Așteptați un moment. Așteptați un moment. If I address it formally, așteptați, if I say it to one person informally, așteaptă un moment. Așteaptă. Așteaptă, așteptați. Singular, plural. Cât costă aceasta? How much is this? How much is this? Cât costă aceasta? Or, cât costă acesta? The simple way to say how much, cât costă. If it's a female word, aceasta. If it's a masculine word, acesta. Female, aceasta. Masculine, acesta. Aceasta, acesta. How much? Cât costă? Cât costă? Aceasta? Da. Pot să primesc nota de plată, vă rog? Could I get the check, please? The next one is a bit long. Could I get the check, please? Pot să primesc nota de plată, vă rog? Pot să primesc nota de plată, vă rog? The most important word is the check, nota de plată. If you want to say check, please, nota, vă rog. I would do something like, nota, vă rog. Mulțumesc. Something like that. Ajutor. Help. Help! Ajutor! Ajutor! Ne vedem mai târziu. See you later. Next one is see you later. See you later. Ne vedem mai târziu. Ne vedem mai târziu. See you later. La revedere. Goodbye. Goodbye. La revedere. La revedere. Can you do the R? Revedere. La revedere. La revedere. We also say pa between friends. Pa. Papa. Or when we address children. Pa. Pa. But la revedere is very common. Nu știu. I don't know. I don't know. Nu știu. Do you know? I don't know. Nu știu. Hello, everyone. My name is Larisa, and today we're going to learn the 25 top verbs in Romanian. Are you ready? A fi, to be. So our first verb, a fi, it means to be. Let's see an example. Ea este sora mea mai mică. She is my little sister. Ea este sora mea mai mică. I didn't have a sister, but I do have many soul sisters, and they mean the world to me. A plăcea, to like. Our next verb, a plăcea, to like. Îmi place să mă plimb dimineața. I like to take a walk in the morning. Îmi place să mă plimb dimineața. I usually like to take long walks in the morning, but I'm too lazy to wake up, so that's a bit difficult and rare. A face, to do. Our next verb, a face, to do. De data aceasta, el și-a făcut tema foarte bine. This time, he did his homework very well. De data aceasta, el și-a făcut tema foarte bine. Good for him, whoever you are. Good job. A spune, to say. A spune, to say. Ea a spus că va fi acasă în seara aceasta. She said that she would be home this evening. Ea a spus că va fi acasă în seara aceasta. In this example, a spus is past tense. A explica, to explain. Our next verb is a explica, to explain. Învățătorul explică lecția. The teacher explains the lesson. Învățătorul explică lecția. In this example, învățătorul is a masculine form, so învățătorul is a male teacher. If we want to say a female teacher, it would be învățătoarea. Învățătoarea. A auzi, to hear.
Our next verb, a auzi, to hear. Am auzit trupa cântând la un concert. We heard the band play a concert. In this example, am auzit can refer to us, as in we heard, or is I heard. So I heard and we heard is the same form. Am auzit, past tense. A merge, to go. Our next verb is a merge, to go. Vara trecută am mers la Disneyland. Last summer I went to Disneyland. Or last summer we went to Disneyland. In Romanian, if I say am mers, it can be myself or it can be in plural form we. So I went or we went. Am mers. Yeah, usually if it's a lot of sun, I really don't mind wearing something like this. If not in Disneyland, then where? Don't you think so? A ști, to know. Next verb, a ști, to know. Știu că ești obosit, așa că o să te sun mai târziu. I know you are tired, so I will call you later. Știu că ești obosit, așa că o să te sun mai târziu. To know is my favorite word, a ști. Îmi place să știu. I love to know. A lua, to take. A lua, to take. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. I took this medicine when I was sick. In my case, because I'm a woman, I would say când am fost bolnav. So, bolnav, bolnav. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. Male version. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. And female version. Când am fost bolnavă, am luat acest medicament. A vedea, to see. A vedea, to see. Aseară am văzut un film la cinematograful cel nou. We saw a movie at the new cinema last night. Aseară am văzut un film la cinematograful cel nou. A veni, to come. A veni, to come. Am venit acasă după ce am mâncat la restaurantul italian. We came home after eating at the Italian restaurant. Am venit acasă după ce am mâncat la restaurantul italian. Again, it can be a sentence about myself or about us. It's the same form of the verb. Am venit, am mâncat. A gândi, to think. A gândi, to think. El nu a putut gândi nicio altă posibilitate. He couldn't think of any other possibility. El nu a putut gândi nicio altă posibilitate. A privi, to look. A privi, to look. Hai să mergem să privim apusul. Let's go look at the sunset. Hai să mergem să privim apusul. A vrea, to want. A vrea, to want. Astăzi vreau să stau acasă. Today I want to stay home. Astăzi vreau să stau acasă. A da, to give. A da, to give. I-am dat un cadou de ziua ei. I gave her a present for her birthday. I-am dat un cadou de ziua ei. A folosi, to use. A folosi, to use. Fata a folosit telefonul meu mobil ca să o sune pe mama ei. The girl used my cell to call her mother. Fata a folosit telefonul meu mobil ca să o sune pe mama ei. Hello, mom. I love you. Bye. So, in Romanian, of course, it's okay to say my mobile phone, telefonul meu mobil. But sometimes because we want to make like economy word, we might just say mobile. So you can use my mobile. Poți folosi mobilul meu, my mobile. And it means mobile phone. So you can choose your words, long version or economic version. It's the same meaning. A ieși, to go out. A ieși, to go out. Era prea frig pentru a ieși să se întâlnească cu prietenii lor. It was too cold to go out to meet their friends.
Era prea frig pentru a ieși să se întâlnească cu prietenii lor. A lucra. To work. A lucra. To work. Va fi atât de distractiv să lucrezi la proiectul acesta împreună cu toți prietenii mei. It will be so much fun to work with all my friends on this project. Va fi atât de distractiv să lucrezi la proiectul acesta împreună cu toți prietenii mei. A intra. To enter. A intra. To enter. Te rog, așteaptă până când tatăl tău va intra pe poarta principală. Please wait until your father enters the main gate. Te rog, așteaptă până când tatăl tău va intra pe poarta principală. A simți. To feel. A simți. To feel. După ce ea a plecat, Alex începuse să se simtă foarte trist. After she left, Alex began to feel very sad. După ce ea a plecat, Alex începuse să se simtă foarte trist. A încerca. To try. A încerca. To try. Câinele a încercat să mă muște și să mă zgârie. The dog tried to bite and scratch me. Câinele a încercat să mă muște și să mă zgârie. Oh my. A pleca. To leave. Our next verb, a pleca, to leave. După ultima ceartă, ea a fost pregătită să plece din oraș. After the last fight, she was ready to leave the city. După ultima ceartă, ea a fost pregătită să plece din oraș. A suna. To call. A suna. To call. Te rog, nu uita să îl suni pe doctor pentru a-mi anula programarea. Please don't forget to call the doctor to cancel my appointment. Te rog, nu uita să îl suni pe doctor pentru a-mi anula programarea. Please don't forget. A alerga. To run. A alerga. To run. Soțul meu m-a întrebat dacă vreau să alerg cu el în parc. My husband asked me if I wanted to run with him in the park. Soțul meu m-a întrebat dacă vreau să alerg cu el în parc. A locui. To live. And our last verb for today, a locui. To live. Locuiesc aproape de pădure. I live close to the forest. Locuiesc aproape de pădure. I wish. Hi everyone, my name is Larisa. And today we are going to learn the 10 must-know autumn vocabulary. Here we go. Pullover. Sweater. Our first word, pullover. Sweater. Aceste pulovere sunt foarte elegante. These sweaters are very elegant. Aceste pulovere sunt foarte elegante. For English speakers, I believe pullover, sweater, is easy to remember because you just pull something over, you pull it over. So, pullover, sweater. Ploios, rainy. Our next word is ploios. It means rainy, ploios. Furtunile din timpul sezonului ploios pot cauza întârzieri. Storms during the rainy season can cause delays. Furtunile din timpul sezonului ploios pot cauza întârzieri. That happens quite often, doesn't it? Vântos. Windy. Our next word, vântos. Windy. În luna martie va fi vreme vântoasă, dar caldă. In March, the weather will be warm, but windy. În luna martie, vremea va fi vântoasă, dar caldă. Răcoros. Cool. Our next word, răcoros. Cool. Din cauza vremii răcoroase, condițiile de condus au fost dificile. Because of the cool weather, the driving conditions were difficult. Din cauza vremii răcoroase, condițiile de condus au fost dificile. Toamnă. Autumn. Our next word is toamnă. Autumn. My favorite season. Raportul final va fi gata la toamnă. The final report will be ready in the autumn.
raportul final va fi gata la toamnă. This is a very funny expression in Romanian. My family usually uses it when they want to say that something will never happen. So, when are you going to clean your room? In autumn. That's never going to happen or something like that. So, it's a funny expression. Rece, cold. So, in autumn, the weather gets cold. Therefore, our next word will be rece, cold. For example, puneți degetul în apă rece pentru 5 minute. Put your finger in cold water for 5 minutes. Puneți degetul în apă rece pentru 5 minute. Castană, chestnut. Castană, chestnut. Această prăjitură cu castane este delicioasă. This chestnut cake is delicious. Această prăjitură cu castane este delicioasă. So we usually use more than one chestnut in a cake. That's why we say the plural form, prăjitură cu castane. Singular form, castană, plural form, castane. Do you like chestnut cake? Cămașă cu mânecă lungă, long-sleeved shirt. Our next word, cămașă cu mânecă lungă, long-sleeved shirt. Este prea cald ca să porți o cămașă cu mânecă lungă. It's too hot to wear a long-sleeved shirt. Este prea cald ca să porți o cămașă cu mânecă lungă. Frunze căzătoare. Falling leaves. Next is frunze căzătoare. Falling leaves. Frunzele căzătoare protejează rădăcinile plantelor mele. The falling leaves are protecting the roots of my plants. Frunzele căzătoare protejează rădăcinile plantelor mele. We have an expression in Romanian when there are a lot of falling leaves on the ground and we say it looks like a carpet, like a Persian carpet. So we use this expression to talk about the beauty of an autumn scenery. Frunză, leaf. For our last word, we have frunză, one leaf, frunză. Câinele se joacă cu un morman de frunze moarte. The dog plays with a pile of dead leaves. Câinele se joacă cu un morman de frunze moarte. So one leaf, it's frunză, o frunză, and the plural form, frunze, frunză, frunze. There it is. When learning a new language, we sometimes have a hard time with things like procrastination, discouragement, or failure. But don't panic. With a good strategy, you'll be able to overcome these difficulties. Are you ready to discover the four habits of successful learners? Number one, optimize your time. When learning a language, it's important to dedicate time to your studies regularly, even if sometimes it's difficult. You're busy with school, work, family, or friends. But you can spread out your learning throughout the day. Study whenever you have small gaps of time in your busy schedule. This can be when you're on the metro, on your lunch break, or while you're exercising. Our podcast learning format fits perfectly into your tight schedule. Number two, consistency with your chosen method. There are a lot of options when it comes to courses and learning materials. Switching from one method to another can confuse you and disrupt your progress. Focusing on one learning method will make a difference. Our method has been created and optimized by real teachers, so you can stick to it with confidence. Number three, use your language background. Many languages share some commonalities. You can find words that look or sound similar, or even share the same grammar structure. A little bit of language background will give you an edge while learning. Number four, study continuously. People are excited when they start learning a new language. The enthusiasm usually lasts until the first roadblock. This can lead to discouragement and procrastination. But don't burn yourself out. Learning a language is a marathon, not a sprint. Don't try to learn it all at once. Break things down into more digestible chunks. Learning step by step might feel slow, but it's an efficient way to learn a language. With patience, motivation, and good resources, you'll master the language. Remember, you can't learn a language overnight. But with motivation and these daily lessons, you'll be on the road to fluency. Give it a try now. Sign up for your account. Just click the link in the description.
Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. Hi everyone! How are your Romanian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? O femeie îl întreabă ceva pe un vânzător dintr-o librărie. Ce carte dorește femeia să vadă? Vă rog să mă scuzați. Aș vrea să mă uit la o carte de pe raftul acela. Ce carte doriți? Aceea despre mașini. Un moment, vă rog. Aceasta? Da, aceea. Poftim. Ce carte dorește femeia să vadă? O femeie îl întreabă ceva pe un vânzător dintr-o librărie. Ce carte dorește femeia să vadă? Vă rog să mă scuzați. Aș vrea să mă uit la o carte de pe raftul acela. Ce carte doriți? Aceea despre mașini. Un moment, vă rog. Aceasta? Da, aceea. Poftim. Un bărbat și o femeie se uită pe un meniu la restaurant. Ce va comanda bărbatul? Ce vei comanda? Pizza arată delicios. Cred că o să o aleg pe aceasta. Am mâncat pizza ieri, deci... Bine! Atunci, ce zici de hamburger? Sună bine. O să îl aleg pe acesta. Ce va comanda bărbatul? Un bărbat și o femeie se uită pe un meniu la restaurant. Ce va comanda bărbatul? Ce vei comanda? Pizza arată delicios. Cred că o să o aleg pe aceasta. Am mâncat pizza ieri, deci... Bine! Atunci, ce zici de hamburger? Sună bine. O să îl aleg pe acesta. Un bărbat sună la cabinetul unui medic. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Alo, cu ce vă pot fi de folos? La ce oră terminați programul astăzi? Închidem la ora 6, dar vă rog să veniți înainte de 5:30. Bine, mulțumesc. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Un bărbat sună la cabinetul unui medic. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Alo, cu ce vă pot fi de folos? La ce oră terminați programul astăzi? Închidem la ora 6, dar vă rog să veniți înainte de 5:30. Bine, mulțumesc! Bună ziua! Vreau să cumpăr un pepene verde. Cât costă unul? Acesta de 3 kg costă 3 lei. Cât este aceasta în euro? Înseamnă cam 60 de cenți euro. Oh, așa de ieftin? Da, în România pepenii verzi sunt foarte ieftini. Un băiat citește din jurnalul său. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Vremea a fost grozavă azi. În după amiaza aceasta,
Am fost să înot la piscină, iar seara am mers la un film. De asemenea, am învățat toată dimineața. Ziua de astăzi nu a fost rea. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Un băiat citește din jurnalul său. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Vremea a fost grozavă azi. În după amiaza aceasta am fost să înot la piscină, iar seara am mers la un film. De asemenea, am învățat toată dimineața. Ziua de astăzi nu a fost rea. O femeie și un bărbat se uită la o fotografie. La ce fotografie se uită? Aceasta este fotografia echipei de fotbal a fiului tău, nu-i așa? Care dintre ei este el? Acesta. Oh, el este cel mai înalt. Da, e mai înalt ca mine. La ce fotografie se uită? O femeie și un bărbat se uită la o fotografie. La ce fotografie se uită? Aceasta este fotografia echipei de fotbal a fiului tău, nu-i așa? Care dintre ei este el? Acesta. Oh, el este cel mai înalt. Da, e mai înalt ca mine. Un bărbat și o femeie vorbesc. Când aceștia planifică să meargă la film? Ce ar fi să mergem la film sâmbăta viitoare? Da, mi-ar plăcea, dar am un serviciu cu jumătate de normă de dimineață. La ce oră se termină programul tău de lucru? Voi termina la ora 14. Atunci, hai să ne întâlnim la cafenea la ora 15 fix și să mergem să vizionăm un film la ora 16 fix. Bine! Când aceștia planifică să meargă la film? Un bărbat și o femeie vorbesc. Când aceștia planifică să meargă la film? Ce ar fi să mergem la film sâmbăta viitoare? Da, mi-ar plăcea, dar am un serviciu cu jumătate de normă de dimineață. La ce oră se termină programul tău de lucru? Voi termina la ora 14. Atunci, hai să ne întâlnim la cafenea la ora 15 fix și să mergem să vizionăm un film la ora 16 fix. Bine! Bună ziua, doamnă! Mă numesc Paul Iordache. Îmi pare bine, domnule! Mă numesc Popescu Georgiana. Îmi pare bine, doamnă. Domnule profesor, cum se spune a fork în română? O furculiță. Puteți repeta încet, vă rog? O furculiță. Puteți să scrieți, vă rog? Un bărbat vorbește cu un vânzător. Oare ce cămașă va cumpăra? Care cămașă credeți că este mai potrivită? Cea albă sau cea albastră? Ei bine, cred că cea albastră este mai plăcută. Se potrivește mai bine cu sacoul dumneavoastră cenușiu. Credeți? Dar în același timp nu se potrivește cu cravata mea roșie, nu-i așa? Ei bine, da, sunt de acord. Ok, atunci am să o iau pe cea albă și nu pe cea albastră. Oare ce cămașă va cumpăra? Un bărbat vorbește cu un vânzător. Oare ce cămașă va cumpăra? Care cămașă credeți că este mai potrivită? Cea albă sau cea albastră? Ei bine, cred că cea albastră este mai plăcută.
se potrivește mai bine cu sacoul dumneavoastră cenușiu. Credeți? Dar în același timp nu se potrivește cu cravata mea roșie, nu-i așa? Ei bine, da, sunt de acord. Ok, atunci am să o iau pe cea albă și nu pe cea albastră. Un bărbat este la un magazin de hamburgeri. Ce meniu va comanda? Mă scuzați, aș vrea să comand meniul sandwich special. Sigur, vă rugăm să alegeți între cartofi prăjiți și salată. Salată, vă rog. Bine, vă rugăm să vă alegeți băutura. O Coca-Cola, vă rog. Ce meniu va comanda? Un bărbat este la un magazin de hamburgeri. Ce meniu va comanda? Mă scuzați, aș vrea să comand meniul sandwich special. Sigur, vă rugăm să alegeți între cartofi prăjiți și salată. Salată, vă rog. Bine, vă rugăm să vă alegeți băutura. O Coca-Cola, vă rog. O profesoară coace o prăjitură. Ce ingrediente a folosit? Astăzi vom face o prăjitură. În primul rând, amestecăm untul cu zahărul. După care, adăugăm două ouă și amestecăm bine. Adăugăm făină și amestecăm ușor. Băgăm la cuptor și coacem timp de 50 de minute. Asta e tot. Ce ingrediente a folosit? O profesoară coace o prăjitură. Ce ingrediente a folosit? Astăzi vom face o prăjitură. În primul rând, amestecăm untul cu zahărul. După care, adăugăm două ouă și amestecăm bine. Adăugăm făină și amestecăm ușor. Băgăm la cuptor și coacem timp de 50 de minute. Asta e tot. Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. Bună, mă numesc Masanoblu. Bună, eu sunt Andreea. Bine ai venit în România! Mulțumesc! Sunt încântat să te cunosc în sfârșit. Și eu sunt încântată de cunoștință. Să mergem să vedem orașul. Cu drag! Bună, mamă! Ți-l prezint pe amicul meu, Masanoblu. Bună ziua! Mă numesc Masanobu. Sunt japonez. Încântat de cunoștință. Încântată de cunoștință. Bine ai venit în România! Lucrezi? Lucrez de 2 ani. Acum am 27 de ani. Un bărbat și o femeie vorbesc. Ce vor face aceștia în primul rând? Ce vrei să faci azi? Eu vreau să merg la film. Bine, eu vreau să mă uit la un meci de baseball la televizor. De asemenea, vreau să merg la cumpărături. Meciul de baseball va începe la 13. Bine, să mergem la film mai întâi, după care poți să te uiți la meciul de baseball. Bine, iar seara vom merge la cumpărături. Ce vor face aceștia în primul rând? Un bărbat și o femeie vorbesc. Ce vor face aceștia în primul rând? Ce vrei să faci azi? Eu vreau să merg la film. Bine, eu vreau să mă uit la un meci de baseball la televizor. De asemenea, vreau să merg la cumpărături. Meciul de baseball va începe la 13. Bine, să mergem la film mai întâi, după care poți să te uiți la meciul de baseball. Bine, iar seara vom merge la cumpărături. Un profesor și o studentă discută. Când se va duce studenta în biroul profesorului? Nu am înțeles chiar totul astăzi în clasă. Desigur. Ai vreo întrebare? Da, am cu siguranță mai multe. Aveți timp acum? Acum sunt puțin ocupat. Te rog să vii în biroul meu după amiază. Voi fi acolo de la 1 la 4 după amiază. Bine, voi fi acolo la ora 2.
Când se va duce studenta în biroul profesorului? Un profesor și o studentă discută. Când se va duce studenta în biroul profesorului? Nu am înțeles chiar totul astăzi în clasă. Desigur. Ai vreo întrebare? Da, am cu siguranță mai multe. Aveți timp acum? Acum sunt puțin ocupat. Te rog să vii în biroul meu după amiază. Voi fi acolo de la 1 la 4 după amiază. Bine, voi fi acolo la ora 2. O femeie ia prânzul la restaurant. Ce va comanda? Doriți cafea sau desert după masă? Ce deserturi aveți? Avem budincă și plăcintă cu mere. De fapt, vreau doar o cafea, vă rog. Vreți cu zahăr sau lapte? Vă rog să o aduceți cu lapte. Ce va comanda? O femeie ia prânzul la restaurant. Ce va comanda? Doriți cafea sau desert după masă? Ce deserturi aveți? Avem budincă și plăcintă cu mere. De fapt, vreau doar o cafea, vă rog. Vreți cu zahăr sau lapte? Vă rog să o aduceți cu lapte. Hello, my name is Larisa, and today we are going to learn the top 25 most useful phrases in Romanian. Are you ready? Here we go. Bună! Hello. Bună! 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 Bună dimineața! Good morning! Bună dimineața! Bună dimineața! We usually say bună dimineața in a very formal way. So I would say bună dimineața to my parents when I wake up, or when I get to school to my professors. It's quite formal. But if I would say it to my cousins or brothers or sisters or friends, I can be friendly and say Nața. Bună ziua. Good afternoon. The next one is good afternoon. Good afternoon. Bună ziua. Bună ziua. So if I see my professor, bună ziua. Bună ziua. First we did hello as in bună. So we use bună and then we add the time of the day. Bună ziua. Bună seara. Good evening. Good evening, we say bună seara. Good evening. Bună seara. We learn how to say good morning, good afternoon, and good evening. Good morning, bună dimineața. Good afternoon, bună ziua. And good evening, bună seara. Cum vă numiți? What's your name? When we meet someone and they don't introduce themselves, we might want to ask them their name. So if they're about the same age and you want to say it casual, you say, cum te cheamă? Cum te cheamă? Or, cum te numești? Cum te numești? For example, if I see a little girl and I want to ask her her name, cum te cheamă? Or, cum te numești? However, if I address an older person, I would say, cum vă numiți? Cum vă numiți? Or, cum vă cheamă? Cum vă cheamă? The polite way in Romanian to address someone is usually to put it in the plural form. Even if it's only one person, we address that person as if there are more people. It's funny because in English you have you for one person or for many people. But in Romanian, you can address to one person as if you're addressing more people. And that is polite. Mă numesc Eva. My name is Eva. Let's say we ask the little girl, cum te cheamă? What's your name? And she might reply something like, sunt Eva. Sunt Eva. Or, mă numesc Eva. Mă numesc
Eva. Most of the times in Romania, we like to say I. So in Romanian, I is eu. Eu. That's why eu mă numesc Larisa. Eu mă numesc Larisa. Or numele meu, my name. Numele meu este Larisa. Încântat de cunoștință. And încântată de cunoștință. Nice to meet you. We have learned each other's names. And I feel nice to meet you. I feel that I'm happy to meet you. So I would say încântată de cunoștință. Încântată de cunoștință. I'm a girl and I would put a at the end of the word. Încântată. Încântată de cunoștință. If I were a guy, I would say încântat. So I would end it with a T. Încântat. Ce mai faci? How are you? Usually when we meet someone in Romania, we say, hi, how are you? Bună, ce faci? Hi, how are you? Bună, ce faci? Without bună, just ce mai faci? It's more like, how have you been? Ce mai faci? How have you been? How are things going with you? How has it been going with you? Bună, ce mai faci? Or bună, ce faci? And the conversation would be very fast. Exchanging salutes would be bună, ce faci? Bine, tu? Bine, mulțumesc. Hi, how are you? Fine, thank you. And you? Great, thanks. Sunt bine, mulțumesc. Și tu? I'm fine, thanks. And you? If a professor would ask you, hi, how are you? They would say, bună ziua, ce mai faci? And I would say, mulțumesc, bine, dumneavoastră. So I'm good, thank you. How, and you? I use dumneavoastră because it's the polite way to say you in Romanian. If I say you for one person, I would say tu. If I say you for and address it formally, I would say dumneavoastră. It's a bit long, but it's a useful word. I just want to mention one thing about mulțumesc. Just like in the you, for you is tu and dumneavoastră. So short word tu and longer word dumneavoastră, informal, formal. Mulțumesc is the Romanian, 100% Romanian word for thank you. But if we say thank you between friends, we might just say merci, which sounds like French. So it might be easier to remember for some people who study other European languages. But again, the most polite way to say is mulțumesc. Mulțumesc. And if you're between friends, merci. Merci. Vă rog. Please. So one example for very useful when we use please, like, could you please help me? Could you please help me? So I address someone that I don't know and I want to be polite. Like, could you please help me? Mă puteți ajuta, vă rog? Mă puteți ajuta, vă rog? When we want to say after you, we can just say please, as in please go ahead, or after you. We would say vă rog, vă rog, after you, vă rog. Or if I order something at the restaurant, a salad, o salată, vă rog, a salad, please, as in I would like a salad, just the short version, a salad, please, o salată, vă rog. Vă rog. Cu plăcere. You're welcome. So when someone says mulțumesc and say you're welcome, cu plăcere. Cu plăcere. This is one of my favorite words because I like how pleasure sounds like in English as well and in Romania. Romanian, plăcere. Romanians, so we believe that the Romanian language is a very sweet language and plăcere is one of the sweetest words that I know. Da. Yes. Da. Da. Da sounds like Russian because it's the same. Da. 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 Have to be very confident. Da. Nu. No. For no, we say nu. Nu. I did my hand like this, but so
For gestures, when we say da, we nod, and for nu, we do like this. So, do you like the Romanian language? Da. Is it difficult? No. Something like that. Bine. Okay. Next one is okay. Okay. Bine. Bine. So, for example, I said earlier, hey, how are you? I'm fine. Bună, ce faci? Bine. I'm okay. Bine. Mă scuzați. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Mă scuzați. Mă scuzați. It's a very polite way to say. If you address a friend of yours, mă scuzi. Mă scuzi. If you address it formally, mă scuzați. Mă scuzați. So if I'm on the bus and by mistake I happen to step on someone's foot or something, ah, mă scuzați, mă scuzați, excuse me. Îmi pare rău. I'm sorry. So, excuse me is mă scuzați. And I'm sorry, îmi pare rău. Îmi pare rău. Three words. Îmi pare rău. Cât este ceasul? What time is it? What time is it? What time is it? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? So if someone asks me, cât este ceasul? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? Este 11 și un sfert. Mulțumesc! It's 11:15. Thank you! Mulțumesc! You're welcome! Cu plăcere! Unde este toaleta? Where is the bathroom? I want to know where the bathroom is, so where's the bathroom? Unde este toaleta? Unde? Unde means where. Unde este toaleta? Unde este toaleta? Where is the bathroom? Așteptați un moment. Wait a moment. Wait a moment. Wait a moment. Așteptați un moment. Așteptați un moment. If I address it formally, așteptați, if I say it to one person informally, așteaptă un moment. Așteaptă. Așteaptă, așteptați. Singular, plural. Cât costă aceasta? How much is this? How much is this? Cât costă aceasta? Or cât costă acesta? The simple way to say how much, cât costă. If it's a female word, aceasta. If it's a masculine word, acesta. Female, aceasta. Masculine, acesta. Aceasta, acesta. How much? Cât costă. Cât costă. Aceasta? Da. Pot să primesc nota de plată, vă rog? Could I get the check, please? The next one is a bit long. Could I get the check, please? Pot să primesc nota de plată, vă rog. Pot să primesc nota de plată, vă rog. The most important word is the check, nota de plată. If you want to say check, please, nota, vă rog. I would do something like, nota, vă rog. Mulțumesc. Something like that. Ajutor. Help. Help! Ajutor! Ajutor! Ne vedem mai târziu. See you later. Next one is see you later. See you later. Ne vedem mai târziu. Ne vedem mai târziu. See you later. La revedere. Goodbye. Goodbye. La revedere. La revedere. Can you do the R? Revedere. La revedere. La revedere. We also say pa between friends. Pa. Papa. Or when we address children. Pa. Pa. But la revedere is very common. Nu știu. I don't know. I don't know. Nu știu. Do you know? I don't know. Nu știu.
O femeie îl așteaptă pe un bărbat. Unde îl va aștepta femeia? Bună! Îmi pare rău, dar voi ajunge acolo mai târziu cu 30 de minute. Bine, te voi aștepta în cafenea. O cafenea? Unde se află? Este următoarea după librărie. Vis-a-vis de ea este o brutărie. Bine. Unde îl va aștepta femeia? O femeie îl așteaptă pe un bărbat. Unde îl va aștepta femeia? Bună! Îmi pare rău, dar voi ajunge acolo mai târziu cu 30 de minute. Bine! Te voi aștepta în cafenea. O cafenea? Unde se află? Este următoarea după librărie. Vis-a-vis de ea este o brutărie. Bine! Un bărbat și o femeie discută. Ce va face femeia în cursul vacanței de vară? Ți-ai planificat deja vacanța de vară? Nu încă. Mă gândesc că mi-ar plăcea să merg la mare sau la munte. Eu merg la mare cu prietenii. Mergem la surfing. Drăguț! De ce nu vii și tu cu noi? Ar fi distractiv. Da, voi veni și eu. Ce va face femeia în cursul vacanței de vară? Un bărbat și o femeie discută. Ce va face femeia în cursul vacanței de vară? Ți-ai planificat deja vacanța de vară? Nu încă. Mă gândesc că mi-ar plăcea să merg la mare sau la munte. Eu merg la mare cu prietenii. Mergem la surfing. Drăguț! De ce nu vii și tu cu noi? Ar fi distractiv. Da, voi veni și eu. Un bărbat și o femeie discută. Ce a mâncat femeia dimineață? A, sunt așa flămândă! Nu ai luat micul dejun? Ba da, dar doar puțin. Ce ai mâncat? Am mâncat iaurt și cafea. Prea puțin. Ar fi trebuit să fi mâncat și pâine și fructe. Ce a mâncat femeia dimineață? Un bărbat și o femeie discută. Ce a mâncat femeia dimineață? A, sunt așa flămândă! Nu ai luat micul dejun? Ba da, dar doar puțin. Ce ai mâncat? Am mâncat iaurt și cafea. Prea puțin. Ar fi trebuit să fi mâncat și pâine și fructe. Hi everyone! My name is Larisa, and today we're going to talk about 10 things to do in the summer in Romania. Have you ever been to Romania? If not, it's time to go! A călători în străinătate. To travel abroad. Ai nevoie de un pașaport pentru a călători în străinătate. Ai nevoie de un pașaport pentru a călători în străinătate. You need a passport to travel abroad. If you're European, if your country's in the European Union, you don't necessarily need a passport to travel abroad. You just need some identification card. Easy, huh? A lucra un job cu jumătate de normă. A lucra un job cu jumătate de normă. To work a part-time job. A lucra un job cu jumătate de normă. To work a part-time job. Ea s-a hotărât să lucreze un job cu jumătate de normă pentru a face bani în plus pentru vacanța de vară. She decided to work a part-time job to make extra money for the summer vacation. I wanted to work at McDonald's to get some extra money,
But my father wouldn't let me, so a lot of my friends used to when I was in high school. Yeah, the first thing, McDonald's. I'm like, okay. A participa la școala de vară. A participa la școala de vară. To attend summer school. A participa la școala de vară. To attend summer school. In order to graduate early, he decided to attend summer school. A învăța cum să gătească mâncare românească. To learn how to cook Romanian food. Săptămâna trecută m-am alăturat unui grup pentru a învăța cum să gătesc mâncare românească. Săptămâna trecută m-am alăturat unui grup pentru a învăța cum să gătesc mâncare românească. Last week, I joined a group to learn how to cook Romanian food. Have you ever tried Romanian food? You should try. I really like a dessert called papanaș. It's kind of like a donut. It has some cheese in it and jam on top with some sour cream. It's a really nice crust, but also sweet and sour at the same time. A delight. A face un grătar. To have a barbecue. Mi-am invitat noii mei prieteni la mine ca să facem un grătar. Mi-am invitat noii mei prieteni la mine ca să facem un grătar. I invited my new friends to my house to have a barbecue. I love barbecues. Who doesn't love barbecues? That's the thing to do in the summer, don't you think? A petrece toată noaptea. To party all night. Când eram în facultate, obișnuiam să petrec toată noaptea. Când eram în facultate, obișnuiam să petrec toată noaptea. When I was in college, I used to party all night. Are you partying all night? I didn't do that, so I'm like, A se bronza. To get a tan. Ea a stat la piscină toată ziua ca să se bronzeze. Ea a stat la piscină toată ziua ca să se bronzeze. She laid out by the pool all day to get a tan. The thing is, I have very white skin, so I usually get red and then I get a tan. So that's why, like, for most people, it's easy to get a tan, but not for me. But I do like the sun, and I like laying out in the sun. And if I get a tan on top of that, it's great. A face o drumeție. To go hiking. Am găsit un loc minunat unde putem să facem o drumeție împreună cu părinții noștri. Am găsit un loc minunat unde putem să facem o drumeție împreună cu părinții noștri. We found an incredible place where we can go hiking with our parents. There are many nice places where you can hike in Romania, the Carpathian Mountains. There's really beautiful scenery. The air is fresh. Lovely. I love hiking. A lot of Hungarian people people from all Europe come to Romania to do hiking in the Carpathian Mountains. But I know some Hungarian people come especially for that. So what did you do last weekend? Oh, I went to Romania for a hike. Nice! A se distra cu prietenii. To have fun with friends. El a mers la un bar de karaoke pentru a se distra cu prietenii. El a mers la un bar de karaoke pentru a se distra cu prietenii. He went to the karaoke bar to have fun with friends. Karaoke! Karaoke! I love it in Japan when I go to karaoke with my friends. I usually teach them Romanian through the song Mayahi Mayaha, because it's a Romanian song. A lot of people know it. It's really popular in Japan. So if you go to karaoke and you want to learn Romanian, Mayahi Mayaha, the first lesson should be a rămâne în casă și a naviga pe internet. To stay inside and browse the internet. Din cauza că ploua, fratele meu a decis să rămână în casă și să navigheze pe internet. Din cauza că ploua, fratele meu a decis să rămână în casă
și să navigheze pe internet. Because it was raining, my brother decided to stay inside the house and browse the internet. I love doing that when it's raining. But sometimes I browse the internet, read a book, drink some hot tea, some cocoa, relaxing time. O femeie într-un magazin universal. La ce etaj merge? Nu vă supărați. Unde este raionul cu haine pentru copii? Acestea pot fi găsite la etajele 5 și 6. Aveți și haine pentru bebeluși? Da, avem o mulțime de haine pentru bebeluși la etajul 6. Vă mulțumesc mult! O să merg într-acolo să mă uit. La ce etaj merge? O femeie într-un magazin universal. La ce etaj merge? Nu vă supărați! Unde este raionul cu haine pentru copii? Acestea pot fi găsite la etajele 5 și 6. Aveți și haine pentru bebeluși? Da, avem o mulțime de haine pentru bebeluși la etajul 6. Vă mulțumesc mult! O să merg într-acolo să mă uit. O femeie într-un magazin universal. La ce etaj merge? Nu vă supărați! Unde este raionul cu haine pentru copii? Acestea pot fi găsite la etajele 5 și 6. Aveți și haine pentru bebeluși? Da, avem o mulțime de haine pentru bebeluși la etajul 6. Vă mulțumesc mult! O să merg într-acolo să mă uit. La ce etaj merge? O femeie într-un magazin universal. La ce etaj merge? Nu vă supărați! Unde este raionul cu haine pentru copii? Acestea pot fi găsite la etajele 5 și 6. Aveți și haine pentru bebeluși? Da, avem o mulțime de haine pentru bebeluși la etajul 6. Vă mulțumesc mult! O să merg într-acolo să mă uit. O femeie și un bărbat vorbesc. Ce vârstă are bărbatul acum? Ziua ta de naștere este într-adevăr curând. Da, e poimâine. Ce vârstă vei împlini? Fac 60 de ani. Felicitări! Hai să sărbătorim! Mulțumesc mult! Îți sunt foarte recunoscător! Ce vârstă are bărbatul acum? O femeie și un bărbat vorbesc. Ce vârstă are bărbatul acum? Ziua ta de naștere este într-adevăr curând. Da, e poimâine. Ce vârstă vei împlini? Fac 60 de ani. Felicitări! Hai să sărbătorim! Mulțumesc mult! Îți sunt foarte recunoscător! Hi everyone, my name is Larisa. And today we are going to learn the 10 must-know autumn vocabulary. Here we go. Pullover, sweater. Our first word, pullover, sweater. Aceste pulovere sunt foarte elegante. These sweaters are very elegant. Aceste pulovere sunt foarte elegante. For English speakers, I believe pullover, sweater, is easy to remember because you just pull something over, you pull it over, so pullover, sweater. Ploios, rainy. Our next word is ploios. It means rainy, ploios. Furtunile din timpul sezonului ploios pot cauza întârzieri. Storms during the rainy season can cause delays. Furtunile din timpul sezonului ploios pot cauza întârzieri. That happens quite often, doesn't it? Vântos,
windy. Our next word, vântos, windy. În luna martie va fi vreme vântoasă, dar caldă. In March, the weather will be warm, but windy. În luna martie, vremea va fi vântoasă, dar caldă. Răcoros, cool. Our next word, răcoros, cool. Din cauza vremii răcoroase, condițiile de condus au fost dificile. Because of the cool weather, the driving conditions were difficult. Din cauza vremii răcoroase, condițiile de condus au fost dificile. Toamnă, autumn. Our next word is toamnă, autumn. My favorite season. Raportul final va fi gata la toamnă. The final report will be ready in the autumn. Raportul final va fi gata la toamnă. This is a very funny expression in Romanian. My family usually uses it when they want to say that something will never happen. So, when are you going to clean your room? In autumn. That's never going to happen or something like that. So, it's a funny expression. Rece, cold. So, in autumn, the weather gets cold. Therefore, our next word will be rece, cold. For example, puneți degetul în apă rece pentru 5 minute. Put your finger in cold water for 5 minutes. Puneți degetul în apă rece pentru 5 minute. Castană, chestnut. Castană, chestnut. Această prăjitură cu castane este delicioasă. This chestnut cake is delicious. Această prăjitură cu castane este delicioasă. So we usually use more than one chestnut in a cake. That's why we say the plural form, prăjitură cu castane. Singular form, castană, plural form, castane. Do you like chestnut cake? Cămașă cu mânecă lungă, long-sleeved shirt. Our next word, cămașă cu mânecă lungă, long-sleeved shirt. Este prea cald ca să porți o cămașă cu mânecă lungă. It's too hot to wear a long-sleeved shirt. Este prea cald ca să porți o cămașă cu mânecă lungă. Frunze căzătoare, falling leaves. Next is frunze căzătoare, falling leaves. Frunzele căzătoare protejează rădăcinile plantelor mele. The falling leaves are protecting the roots of my plants. Frunzele căzătoare protejează rădăcinile plantelor mele. We have an expression in Romanian when there are a lot of falling leaves on the ground and we say it looks like a carpet, like a Persian carpet. So we use this expression to talk about the beauty of an autumn scenery. Frunză, leaf. For our last word, we have frunză. One leaf, frunză. Câinele se joacă cu un morman de frunze moarte. The dog plays with a pile of dead leaves. Câinele se joacă cu un morman de frunze moarte. So one leaf, it's frunză, o frunză, and the plural form, frunze. Frunză, frunze. There it is. O femeie și un bărbat vorbesc. Ce vârstă are bărbatul acum? Ziua ta de naștere este într-adevăr curând. Da, e poi mâine. Ce vârstă vei împlini? Fac 60 de ani. Felicitări! Hai să sărbătorim! Mulțumesc mult! Îți sunt foarte recunoscător! Ce vârstă are bărbatul acum? O femeie și un bărbat vorbesc. Ce vârstă are bărbatul acum? Ziua ta de naștere este într-adevăr curând. Da, e poi mâine. Ce vârstă vei împlini? Fac 60 de ani. Felicitări! Hai să sărbătorim! Mulțumesc mult! Îți sunt foarte recunoscător! O femeie se uită la hainele dintr-un butic.
Ce va cumpăra? Fusta albastră și fusta albă. Îmi plac amândouă. Da, fusta albă se vinde foarte bine. Cea albastră este un pic cam scumpă. Ei bine, dar vi se potrivește. Nu mi le pot permite pe amândouă. O voi cumpăra pe cea albă. Bine, vă mulțumesc foarte mult. Ce va cumpăra? O femeie se uită la hainele dintr-un butic. Ce va cumpăra? Fusta albastră și fusta albă. Îmi plac amândouă. Da, fusta albă se vinde foarte bine. Cea albastră este un pic cam scumpă. Ei bine, dar vi se potrivește. Nu mi le pot permite pe amândouă. O voi cumpăra pe cea albă. Bine, vă mulțumesc foarte mult. O femeie se uită la hainele dintr-un butic. Ce va cumpăra? Fusta albastră și fusta albă. Îmi plac amândouă. Da, fusta albă se vinde foarte bine. Cea albastră este un pic cam scumpă. Ei bine, dar vi se potrivește. Nu mi le pot permite pe amândouă. O voi cumpăra pe cea albă. Bine, vă mulțumesc foarte mult. Ce va cumpăra? O femeie se uită la hainele dintr-un butic. Ce va cumpăra? Fusta albastră și fusta albă. Îmi plac amândouă. Da, fusta albă se vinde foarte bine. Cea albastră este un pic cam scumpă. Ei bine, dar vi se potrivește. Nu mi le pot permite pe amândouă. O voi cumpăra pe cea albă. Bine, vă mulțumesc foarte mult. O femeie și un bărbat vorbesc. Câte persoane vor veni în total la petrecere? Petrecerea va avea loc mâine. Cine vine la petrecere? Noi doi, doi prieteni de-ai mei și profesorul. În total vom fi 5. Oh, profesorul va veni cu soția sa. În regulă. Câte persoane vor veni în total la petrecere? O femeie și un bărbat vorbesc. Câte persoane vor veni în total la petrecere? Petrecerea va avea loc mâine. Cine vine la petrecere? Noi doi, doi prieteni de-ai mei și profesorul. În total vom fi 5. Oh, profesorul va veni cu soția sa. În regulă. O femeie a cumpărat un pat. Unde are de gând să-l pună? Acest pat este mare. Da, nu-l pot pune lângă ușă. Haideți să îl punem în cealaltă parte a camerei. Trebuie să-l punem în mijloc? Nu. Haideți să îl punem în colț. Ok, sună bine. Puteți să mă ajutați să îl ridic? Unde are de gând să-l pună? O femeie a cumpărat un pat. Unde are de gând să-l pună? Acest pat este mare. Da. Nu-l pot pune lângă ușă. Haideți să îl punem în cealaltă parte a camerei. Trebuie să-l punem în mijloc? Nu, haideți să îl punem în colț. Ok, sună bine. Puteți să mă ajutați să îl ridic?
Un profesor vorbește cu elevii săi. Ce vor lua elevii cu ei? Mâine mergem la un muzeu. Luați la voi un creion și un carnețel și ceva de băut. Vom servi prânzul la restaurantul muzeului, astfel că nu este necesar să vă luați sandvișuri la voi. Dar o umbrelă? Este posibil să plouă. Vă rog să luați una la voi. Bine. Ce vor lua elevii cu ei? Un profesor vorbește cu elevii săi. Ce vor lua elevii cu ei? Mâine mergem la un muzeu. Luați la voi un creion și un carnețel și ceva de băut. Vom servi prânzul la restaurantul muzeului, astfel că nu este necesar să vă luați sandvișuri la voi. Dar o umbrelă? Este posibil să plouă. Vă rog să luați una la voi. Bine. Un bărbat și o femeie discută. Când vor merge la masaj? Prietena mea tocmai a deschis un nou salon pentru masaj. Un salon pentru masaj? Vreau să merg. Ai timp sâmbătă? Sâmbătă am treabă. Ce zici de duminică? Salonul este închis duminica. Atunci, ce zici de vineri? Bine. Când vor merge la masaj? Un bărbat și o femeie discută. Când vor merge la masaj? Prietena mea tocmai a deschis un nou salon pentru masaj. Un salon pentru masaj? Vreau să merg. Ai timp sâmbătă? Sâmbătă am treabă. Ce zici de duminică? Salonul este închis duminica. Atunci, ce zici de vineri? Bine. O femeie vorbește cu un vânzător. La ce etaj merge femeia acum? Scuzați-mă, unde sunt hainele pentru femei? La etajele 3, 4 și 5. La care dintre ele sunt paltoanele? La etajul 4. Liftul este acolo. La etajul 4? Vă mulțumesc! La ce etaj merge femeia acum? O femeie vorbește cu un vânzător. La ce etaj merge femeia acum? Scuzați-mă, unde sunt hainele pentru femei? La etajele 3, 4 și 5. La care dintre ele sunt paltoanele? La etajul 4. Liftul este acolo. La etajul 4? Vă mulțumesc! Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. Learning to carry a conversation is vital to mastery of any language. Even beginners can quickly learn conversational language well enough to carry on real conversations with native speakers. Of course, beginners won't be able to carry a conversation the same way they could in their native language. But just knowing a few tips, like which questions to ask to keep a conversation going, are all you need to speak and interact with real native speakers. Before we get to specific suggestions, let's first take a closer look at how having real conversations in your target language is so vital to your mastery of the language. Communicating with other people is the very point of language, and conversation comes easily in our native tongue. For beginners, or anyone learning a new language, conversations aren't easy at all, and even simple greetings can be intimidating and awkward. Nothing kills a conversation faster than long periods of awkward silence, so you need practice and specific strategies to avoid them. When you know what to say to keep a conversation going, communication becomes much easier, and you make a better impression on your listener. Nothing will help you learn to speak a language faster and truly master the language than having real conversations with native speakers. Conversations quickly expose you to slang, cultural expressions, and vocabulary that force you to absorb and assimilate information faster than any educational setting. And that's a great thing. But how can you possibly have real conversations with real people if you're just starting out?
Here are three proven methods that even beginners can quickly use to learn conversational language to make a great impression and avoid awkward silences. First, ask questions to keep a conversation going. For beginners and even more advanced speakers, the key is to ask questions to keep a conversation going. Of course, they can't be just random questions, or else you may confuse the listener. But by memorizing a few key questions and the appropriate time to use them, you can easily carry a conversation with minimal vocabulary or experience. And remember, the more conversations you have, the quicker you will learn and master the language. Second, learn core vocabulary terms as quickly as possible. You don't need to memorize thousands of words to learn conversational language. In fact, with just a couple hundred words, you could have a very basic conversation. And by learning maybe 1,000 to 2,000 words, you could carry a conversation with a native speaker about current events, order in restaurants, and even get directions. To help you get started with this, check out our 2,000 common words, also known as our core list. These 2,000 words are all you need to learn to speak fluently and carry a conversation with a native speaker. Third, study video or audio lessons that you can play and replay again and again. If you want to know how to carry on a conversation, then you need exposure to native speakers, and the more, the better. Studying video or audio lessons is ideal because they provide contextualized learning in your native language, and you can play them again and again until you achieve mastery. Our instructors have created more than 2,500 video and audio lessons that you can play over and over. And the best part is, they don't just teach you vocabulary and grammar. They are designed to help you learn to speak and teach you practical everyday topics like shopping, ordering, and more. Although it may seem intimidating for a beginner, the truth is that it's very easy to learn conversational language. Just learn a few core vocabulary terms and which questions to ask to keep a conversation going. Our language learning program has the world's largest online collection of video and audio lessons by real instructors, plus tons of advanced tools to help you learn to speak and carry on a conversation quickly. Just a little practice and exposure to real conversations or lessons is all it really takes. So, if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Un bărbat prezintă un raport privind performanța vânzărilor companiei sale în cadrul unei ședințe. Care dintre cele două grafice le utilizează în prezentarea sa? Vă rog să vă uitați pe conspect. Graficul din stânga prezintă vânzările companiei noastre din ultimii 3 ani și estimarea vânzărilor pentru anul curent. Iar graficul din dreapta prezintă defalcarea pe luni a vânzărilor efectuate până în luna octombrie a acestui an. Acum, vă rog să vă uitați la graficul din stânga. Acesta prezintă vânzările ce au crescut lent în cursul ultimilor 3 ani. Dacă putem continua să mărim vânzările, numărul total al vânzărilor va prezenta o creștere față de anul trecut. În continuare, vă rog să vizualizați graficul din dreapta. Graficul din dreapta arată că acele campanii pe care le-am derulat în aprilie și august au fost destul de eficiente. Înțeleg. Dar vânzările au scăzut în mai și septembrie în urma campaniilor. Da, dar acest gen de recul este inevitabil. Mă aștept ca vânzările anuale pentru acest an să arate o creștere față de anul trecut, dacă putem continua să ne mărim vânzările. Care dintre cele două grafice le utilizează în prezentarea sa? Un bărbat prezintă un raport privind performanța vânzărilor companiei sale în cadrul unei ședințe. Care dintre cele două grafice le utilizează în prezentarea sa? Vă rog să vă uitați pe conspect. Graficul din stânga prezintă vânzările companiei noastre din ultimii 3 ani și estimarea vânzărilor pentru anul curent.
iar graficul din dreapta prezintă defalcarea pe luni a vânzărilor efectuate până în luna octombrie a acestui an. Acum, vă rog să vă uitați la graficul din stânga. Acesta prezintă vânzările ce au crescut lent în cursul ultimilor 3 ani. Dacă putem continua să mărim vânzările, numărul total al vânzărilor va prezenta o creștere față de anul trecut. În continuare, vă rog să vizualizați graficul din dreapta. Graficul din dreapta arată că acele campanii pe care le-am derulat în aprilie și august au fost destul de eficiente. Înțeleg, dar vânzările au scăzut în mai și septembrie în urma campaniilor. Da, dar acest gen de recul este inevitabil. Mă aștept ca vânzările anuale pentru acest an să arate o creștere față de anul trecut, dacă putem continua să ne mărim vânzările. Un bărbat se înscrie la un club sportiv și obține informații privind politicile clubului. Ce tip de abonament va alege? Permiteți-mi să încep prin a vă explica diferitele tipuri de abonamente ale clubului nostru, așa cum sunt descrise în broșură. Membrii obișnuiți pot utiliza sala de sport și piscina oricând, în orice zi a săptămânii. Dar oferim, de asemenea, și abonamente pentru prima parte a dimineții, în cadrul cărora membrii pot utiliza dotările doar în primele ore ale dimineții, precum și abonamente pentru seară, pentru persoane care vor să vină seara. Care sunt orele pentru membrii ce vin în prima parte a dimineții? Membrii care vin dimineața de vreme pot utiliza dotările de la 6 la 10, iar membrii care vin seara le pot utiliza de la 6 la 11. Înțeleg. Deci membrii care vin în prima parte a dimineții se pot opri și utiliza dotările în drum spre locul de muncă. Exact. Tipul de abonament pentru prima parte a dimineții este popular printre persoanele cu program de lucru de la 9 la 5. Oferim și abonamente doar pentru sala de sport sau doar pentru piscină, dacă doriți să o utilizați doar pe una dintre ele. Aș vrea să le utilizez pe amândouă. Cred că voi utiliza sala de sport dimineața de vreme, înainte de a merge la muncă, în timpul săptămânii. Apoi voi utiliza piscina în weekend. Aveți abonamente ce acoperă ceva de genul prima parte a dimineții pentru zilele săptămânii, dar întreaga zi în weekenduri? Ne pare rău, dar nu oferim astfel de abonamente. Bine, nu cred că mă pot trezi așa de devreme dimineața în weekend, așadar voi alege acest tip de abonament. Ce tip de abonament va alege? Un bărbat se înscrie la un club sportiv și obține informații privind politicile clubului. Ce tip de abonament va alege? Permiteți-mi să încep prin a vă explica diferitele tipuri de abonamente ale clubului nostru, așa cum sunt descrise în broșură. Membrii obișnuiți pot utiliza sala de sport și piscina oricând, în orice zi a săptămânii. Dar oferim, de asemenea, și abonamente pentru prima parte a dimineții, în cadrul cărora membrii pot utiliza dotările doar în primele ore ale dimineții, precum și abonamente pentru seară, pentru persoane care vor să vină seara. Care sunt orele pentru membrii ce vin în prima parte a dimineții? Membrii care vin dimineața de vreme pot utiliza dotările de la 6 la 10, iar membrii care vin seara le pot utiliza de la 6 la 11. Înțeleg. Deci membrii care vin în prima parte a dimineții se pot opri și utiliza dotările în drum spre locul de muncă. Exact. Tipul de abonament pentru prima parte a dimineții este popular printre persoanele cu program de lucru de la 9 la 5. Oferim și abonamente doar pentru sala de sport sau doar pentru piscină, dacă doriți să o utilizați doar pe una dintre ele. Aș vrea să le utilizez pe amândouă. Cred că voi utiliza sala de sport dimineața de vreme, înainte de a merge la muncă, în timpul săptămânii. Apoi voi utiliza piscina în weekend.
Aveți abonamente ce acoperă ceva de genul prima parte a dimineții pentru zilele săptămânii, dar întreaga zi în weekenduri? Ne pare rău, dar nu oferim astfel de abonamente. Bine, nu cred că mă pot trezi așa de devreme dimineața în weekend, așadar voi alege acest tip de abonament. O femeie vorbește despre broșura unui produs cu un bărbat ce lucrează pentru o tipografie subcontractoare. Când este termenul de predare a primei schițe de design pentru broșură? Am decis să lansăm noul produs pe 15 octombrie și am vrea să vă oferim contractul pentru realizarea broșurii. Vă mulțumim din suflet. Suntem categoric nerăbdători să vă ajutăm cu acest proiect. Deci, ne puteți spune câte ceva despre planificare? Când veți avea nevoie să vă livrăm totul? Ei bine, luând în considerare timpul necesar pentru tipărire, am vrea ca broșurile să ajungă în faza de tipărire până la sfârșitul lui septembrie. Deci, ar fi posibil să ne trimiteți prima schiță de design până la mijlocul lui august? Ei bine, am vrea să vă oferim 3 opțiuni de design pentru schița inițială și să vă rugăm să îl alegeți pe acela care se potrivește cel mai bine conceptului dumneavoastră. Apoi vom realiza designul final pe baza alegerii dumneavoastră. Așadar, ar fi de mare ajutor dacă ne-ați mai putea da 2 săptămâni pentru a ne pregăti pentru această etapă. Bine, poate că o lună va fi suficientă pentru a alege unul dintre designurile pe care le veți realiza și apoi vom decide designul final. Foarte bine, vom conta pe dumneavoastră. Vă aflați pe mâini bune. Echipa noastră de design este cea mai bună. Vă mulțumim din suflet! Când este termenul de predare a primei schițe de design pentru broșură? O femeie vorbește despre broșura unui produs cu un bărbat ce lucrează pentru o tipografie subcontractoare. Când este termenul de predare a primei schițe de design pentru broșură? Am decis să lansăm noul produs pe 15 octombrie și am vrea să vă oferim contractul pentru realizarea broșurii. Vă mulțumim din suflet. Suntem categoric nerăbdători să vă ajutăm cu acest proiect. Deci, ne puteți spune câte ceva despre planificare? Când veți avea nevoie să vă livrăm totul? Ei bine, luând în considerare timpul necesar pentru tipărire, am vrea ca broșurile să ajungă în faza de tipărire până la sfârșitul lui septembrie. Deci, ar fi posibil să ne trimiteți prima schiță de design până la mijlocul lui august? Ei bine, am vrea să vă oferim 3 opțiuni de design pentru schița inițială și să vă rugăm să îl alegeți pe acela care se potrivește cel mai bine conceptului dumneavoastră. Apoi vom realiza designul final pe baza alegerii dumneavoastră. Așadar, ar fi de mare ajutor dacă ne-ați mai putea da 2 săptămâni pentru a ne pregăti pentru această etapă. Bine, poate că o lună va fi suficientă pentru a alege unul dintre designurile pe care le veți realiza și apoi vom decide designul final. Foarte bine, vom conta pe dumneavoastră. Vă aflați pe mâini bune. Echipa noastră de design este cea mai bună. Vă mulțumim din suflet! Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. Hello, my name is Larisa, and today we are going to learn the top 25 most useful phrases in Romanian. Are you ready? Here we go. Bună! Hello. Bună! Bună! Bună. Bună. Bună dimineața. Good morning. Bună dimineața. Bună dimineața. We usually say bună dimineața in a very formal way. So I would say bună dimineața to my parents when I wake up or when I get to school to my professors. It's quite formal. But if I would say it to my cousins or brothers or sisters or friends, I can be friendly and say Nața. Bună ziua. Good afternoon.
The next one is good afternoon. Good afternoon. Bună ziua. Bună ziua. So if I see my professor, bună ziua. Bună ziua. First we did hello as in bună. So we use bună and then we add the time of the day. Bună ziua. Bună seara. Good evening. Good evening. We say bună seara. Good evening. Bună seara. We learn how to say good morning, good afternoon, and good evening. Good morning. Bună dimineața. Good afternoon. Bună ziua. And good evening. Bună seara. Cum vă numiți? What's your name? When we meet someone and they don't introduce themselves, we might want to ask them their name. So if they're about the same age and you want to say it casual, you say, cum te cheamă? Cum te cheamă? Or, cum te numești? Cum te numești? For example, if I see a little girl and I want to ask her her name, cum te cheamă? Or, cum te numești? However, if I address an older person, I would say, cum vă numiți? Cum vă numiți? Or, cum vă cheamă? Cum vă cheamă? The polite way in Romanian to address someone is usually to put it in the plural form. Even if it's only one person, we address that person as if there are more people. It's funny because in English you have you for one person or for many people. But in Romanian, you can address to one person as if you're addressing more people. And that is polite. Mă numesc Eva. My name is Eva. Let's say we ask the little girl, cum te cheamă? What's your name? And she might reply something like, sunt Eva. Sunt Eva. Or, mă numesc Eva. Mă numesc Eva. Most of the times in Romania, we like to say I. So in Romanian, I is eu. Eu. That's why, eu mă numesc Larisa. Eu mă numesc Larisa. Or, numele meu, my name. Numele meu este Larisa. Încântat de cunoștință. And, încântată de cunoștință. Nice to meet you. We have learned each other's names. And I feel nice to meet you. I feel that I'm happy to meet you. So I would say, încântată de cunoștință. Încântată de cunoștință. I'm a girl and I would put a at the end of the word. Încântată. Încântată de cunoștință. If I were a guy, I would say încântat. So I would end it with a T. Încântat. Ce mai faci? How are you? Usually when we meet someone in Romania, we say, hi, how are you? Bună, ce faci? Hi, how are you? Bună, ce faci? Without bună, just ce mai faci? It's more like, how have you been? Ce mai faci? How have you been? How are things going with you? How has it been going with you? Bună, ce mai faci? Or bună, ce faci? And the conversation would be very fast. Exchanging salutes would be bună, ce faci? Bine, tu? Bine, mulțumesc. Hi, how are you? Fine, thank you. And you? Great, thanks. Sunt bine, mulțumesc. Și tu? I'm fine, thanks. And you? If a professor would ask you, hi, how are you? They would say, bună ziua, ce mai faci? And I would say, mulțumesc, bine, dumneavoastră. So I'm good, thank you. How, and you? I use dumneavoastră because it's the polite way to say you in Romanian. If I say you for one person, I would say tu. If I say you for and address it formally, I would say dumneavoastră. It's a bit long, but it's a useful word. I just want to mention one thing about mulțumesc. Just like in the you, for you is tu and dumneavoastră. So short word tu and longer word dumneavoastră, informal, formal. Mulțumesc is the Romanian, 100% Romanian word for thank you. But
If we say thank you between friends, we might just say merci, which sounds like French. So it might be easier to remember for some people who study other European languages. But again, the most polite way to say is mulțumesc. Mulțumesc. And if you're between friends, merci. Merci. Vă rog. Please. So one example for very useful when we use please, like, could you please help me? Could you please help me? So I address someone that I don't know and I want to be polite. Like, could you please help me? Mă puteți ajuta, vă rog? Mă puteți ajuta, vă rog? When we want to say after you, we can just say please, as in please go ahead, or after you. We would say vă rog. Vă rog. After you, vă rog. Or if I order something at the restaurant, a salad. O salată, vă rog. A salad, please. As in, I would like a salad. Just the short version. A salad, please. O salată, vă rog. Vă rog. Cu plăcere. You're welcome. So when someone says mulțumesc and say you're welcome, cu plăcere. Cu plăcere. This is one of my favorite words because I like how pleasure sounds like in English as well and in Romania. Romanian, plăcere. Romanians, so we believe that the Romanian language is a very sweet language. And plăcere is one of the sweetest words that I know. Da. Yes. Da. Da. Da sounds like Russian because it's the same. Da. Da? Da. Have to be very confident. Da. Nu. No. For no, we say nu. Nu. I did my hand like this, but so for gestures, when we say da, we nod, and for nu, we do like this. So, do you like the Romanian language? Da. Is it difficult? No. Something like that. Bine. Okay. Next one is okay. Okay. Bine. Bine. So for example, I said earlier, hey, how are you? I'm fine. Bună, ce faci? Bine. I'm okay. Bine. Mă scuzați. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Mă scuzați. Mă scuzați. It's a very polite way to say. If you address a friend of yours, mă scuzi. Mă scuzi. If you address it formally, mă scuzați. Mă scuzați. So if I'm on the bus and by mistake I happen to step on someone's foot or something, ah, mă scuzați. Mă scuzați. Excuse me. Îmi pare rău. I'm sorry. So, excuse me is mă scuzați. And I'm sorry, îmi pare rău. Îmi pare rău. Three words. Îmi pare rău. Cât este ceasul? What time is it? What time is it? What time is it? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? So if someone asks me, cât este ceasul? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? Este 11 și un sfert. Mulțumesc! It's 11:15. Thank you! Mulțumesc! You're welcome! Cu plăcere! Unde este toaleta? Where is the bathroom? I want to know where the bathroom is, so where's the bathroom? Unde este toaleta? Unde? Unde means where. Unde este toaleta? Unde este toaleta? Where is the bathroom? Așteptați un moment. Wait a moment. Wait a moment. Wait a moment. Așteptați un moment. Așteptați un moment. If I address it formally, așteptați, if I say it to one person, informally, așteaptă un moment. Așteaptă. Așteaptă, așteptați. Singular, plural. Cât costă aceasta?
How much is this? How much is this? Cât costă aceasta? Or cât costă acesta? The simple way to say how much, cât costă. If it's a female word, aceasta. If it's a masculine word, acesta. Female, aceasta. Masculine, acesta. Aceasta, acesta. How much? Cât costă? Cât costă? Aceasta? Da. Pot să primesc nota de plată, vă rog? Could I get the check, please? The next one is a bit long. Could I get the check, please? Pot să primesc nota de plată, vă rog? Pot să primesc nota de plată, vă rog? The most important word is the check, nota de plată. If you want to say check, please, nota, vă rog. I would do something like, nota, vă rog. Mulțumesc. Something like that. Ajutor. Help. Help! Ajutor! Ajutor! Ne vedem mai târziu. See you later. Next one is see you later. See you later. Ne vedem mai târziu. Ne vedem mai târziu. See you later. La revedere. Goodbye. Goodbye. La revedere. La revedere. Can you do the R? Revedere. La revedere. La revedere. We also say pa between friends. Pa. Papa. Or when we address children. Pa. Pa. But la revedere is very common. Nu știu. I don't know. I don't know. Nu știu. Do you know? I don't know. Nu știu. So we've reached the end of our first lesson. How did you like it? V-a plăcut? How did you like it? I hope you liked it. If you liked it, give us a thumbs up. Give us a subscribe. Leave us comments if you have any questions. I'm really curious what was your favorite word. And I hope to see you next time on RomanianPod101.com. La revedere! Pa, pa! La revedere! O zi bună! O femeie efectuează un apel pentru a rezerva bilete la o piesă de teatru. Care două locuri vor fi obținute de ea? Bună ziua! Teatrul Blackfriars. Cu ce vă pot fi de folos? Aș dori două bilete la Regele Lear la 5:30 în seara aceasta. Mai aveți locuri disponibile? Mai avem câteva locuri, dar îmi pare rău, nu avem două locuri unul lângă altul. Dacă nu vă deranjează, totuși, vă putem oferi două locuri separate. Bine, nu ne deranjează. Aveți vreo solicitare anume? Ei bine, aveți locuri lângă culoar? Da, avem locuri lângă culoar, în partea stângă a secțiunii centrale. Iar în dreapta, trei locuri mai departe, mai avem un loc liber. În lateral? Bine, atunci rezervați acel loc lângă culoar. Desigur. Iar celălalt? Aveți locuri lângă centrul sălii? Singurele locuri rămase în centru sunt pe primul rând până la al treilea rând. Nu mă înnebunesc să scui pe actorii pe mine, așa că... Această sală este relativ mică și cred că v-ați putea bucura de piesă chiar și de la capătul rândului, în lateral. Chiar așa? Atunci îl voi lua pe cel de care ați pomenit mai devreme din partea stângă. Care două locuri vor fi obținute de ea? O femeie efectuează un apel pentru a rezerva bilete la o piesă de teatru. Care două locuri vor fi obținute de ea? Bună ziua! Teatrul Blackfriars. Cu ce vă pot fi de folos? Aș dori două bilete la Regele Lear la 5:30 în seara aceasta. Mai aveți locuri disponibile? Mai avem câteva locuri, dar îmi pare rău, nu avem două locuri unul lângă altul. Dacă nu vă deranjează, totuși, vă putem oferi două locuri separate. Bine! Nu ne deranjează.
Aveți vreo solicitare anume? Ei bine, aveți locuri lângă culoar? Da, avem locuri lângă culoar, în partea stângă a secțiunii centrale. Iar în dreapta, trei locuri mai departe, mai avem un loc liber. În lateral? Bine, atunci rezervați acel loc lângă culoar. Desigur. Iar celălalt? Aveți locuri lângă centrul sălii? Singurele locuri rămase în centru sunt pe primul rând până la al treilea rând. Nu mă înnebunesc să scui pe actorii pe mine, așa că... Această sală este relativ mică și cred că v-ați putea bucura de piesă chiar și de la capătul rândului, în lateral. Chiar așa? Atunci îl voi lua pe cel de care ați pomenit mai devreme din partea stângă. Un bărbat și o femeie vorbesc despre pregătirea unei prezentări pe care o vor efectua a doua zi la birou. Ce va verifica femeia după încheierea conversației? Bine, cred că suntem aproape gata pentru prezentarea de mâine, dar încă vreo câteva aspecte. Ședința va începe la ora 9 punct. Așadar, vrei să verifici din nou sala de ședințe astăzi? Da, deja am verificat sala. Bine, minunat. Te-ai asigurat că proiectorul este funcțional astăzi? Oh, voiam să verific proiectorul mâine dimineață când aveam și laptopul. Nu, trebuie să-l verificăm azi. Nu vom avea timp să ne ocupăm de asta dimineață, dacă apare vreo problemă. Așadar, asigură-te că verifici proiectorul astăzi. Este cel mai important lucru, bine? Așa voi face. Și ai primit copiile conspectelor? Domnul Tanaka le face acum. Să vedem. Ce ar mai fi? Oh, ai verificat tabla albă? Da, am verificat-o. Uneori, markerele nu au suficientă cerneală rămasă în ele. Ai avut cumva ocazia să le verifici și pe ele? Nu încă, dar o voi face mai târziu. Da, te rog să te asiguri că faci aceasta azi. Ce va verifica femeia după încheierea conversației? Un bărbat și o femeie vorbesc despre pregătirea unei prezentări pe care o vor efectua a doua zi la birou. Ce va verifica femeia după încheierea conversației? Bine, cred că suntem aproape gata pentru prezentarea de mâine, dar încă vreo câteva aspecte. Ședința va începe la ora 9 punct. Așadar, vrei să verifici din nou sala de ședințe astăzi? Da, deja am verificat sala. Bine, minunat. Te-ai asigurat că proiectorul este funcțional astăzi? Oh, voiam să verific proiectorul mâine dimineață când aveam și laptopul. Nu, trebuie să-l verificăm azi. Nu vom avea timp să ne ocupăm de asta dimineață, dacă apare vreo problemă. Așadar, asigură-te că verifici proiectorul astăzi. Este cel mai important lucru, bine? Așa voi face. Și ai primit copiile conspectelor? Domnul Tanaka le face acum. Să vedem. Ce ar mai fi? Oh, ai verificat tabla albă? Da, am verificat-o. Uneori, markerele nu au suficientă cerneală rămasă în ele. Ai avut cumva ocazia să le verifici și pe ele? Nu încă, dar o voi face mai târziu. Da, te rog să te asiguri că faci aceasta azi. Un bărbat și o femeie aleg un hotel. Ce hotel vor alege? Trebuie să decidem hotelul pentru călătoria noastră de luna viitoare. Bine, hai să verificăm pe internet. Hotelul Ocean este aproape de plajă. Costă $120 pe noapte pentru o persoană și primești micul dejun în regim de bufet suedez. Ce zici de hotelul Pine? Costă $80 pe noapte. Nu vreau să irosesc prea mult pe cazări. Însă hotelul Pine este departe de plajă și de centrul orașului și spune că trebuie să plătești pentru Wi-Fi. Ce zici de hotelul Sunrise? De obicei costă $140 pentru o noapte, dar acum au o promoție și vom plăti doar $90 pe noapte. Se află între plajă și centrul orașului. În plus, are și Wi-Fi gratuit. Sună bine!
A, așteaptă. Scrie că oferta este doar pentru săptămâna viitoare. A, nu am observat acest lucru. Deci ce zici despre acest loc, Hotelul Royal? Este situat chiar în centrul orașului și costă $100 pe noapte. Camera nu arată prea bine, dar au Wi-Fi gratuit. Bine, să facem rezervarea la acest hotel. Of, este deja rezervat în întregime. Atunci cred că primul este cel mai potrivit. Este plin? Nu, nu este. Minunat! Ce hotel vor alege? Un bărbat și o femeie aleg un hotel. Ce hotel vor alege? Trebuie să decidem hotelul pentru călătoria noastră de luna viitoare. Bine, hai să verificăm pe internet. Hotelul Ocean este aproape de plajă. Costă $120 pe noapte pentru o persoană și primești micul dejun în regim de bufet suedez. Ce zici de hotelul Pine? Costă $80 pe noapte. Nu vreau să irosesc prea mult pe cazări. Însă hotelul Pine este departe de plajă și de centrul orașului și spune că trebuie să plătești pentru Wi-Fi. Ce zici de hotelul Sunrise? De obicei costă $140 pentru o noapte, dar acum au o promoție și vom plăti doar $90 pe noapte. Se află între plajă și centrul orașului. În plus, are și Wi-Fi gratuit. Sună bine! A, așteaptă! Scrie că oferta este doar pentru săptămâna viitoare. A, nu am observat acest lucru. Deci ce zici despre acest loc, Hotelul Royal? Este situat chiar în centrul orașului și costă $100 pe noapte. Camera nu arată prea bine, dar au Wi-Fi gratuit. Bine, să facem rezervarea la acest hotel. Of, este deja rezervat în întregime. Atunci cred că primul este cel mai potrivit. Este plin? Nu, nu este. Minunat! Un bărbat și o femeie vorbesc despre organizarea sălii de ședințe. Cum vor aranja mesele? Să aranjăm mesele pentru ședința de mâine. Bine! Ar trebui să punem toate mesele în centrul camerei, astfel încât toată lumea să stea de jur împrejur și cu fața unul spre celălalt? Nu! Vom avea mai întâi o sesiune de grup, așa că hai să despărțim mesele în 4 secțiuni. În fiecare grup vor sta câte 4 persoane. Bine, iar eu voi pune foi pentru notițe și pixuri pe fiecare masă. Mulțumesc! Și vom avea o scurtă prezentare unde vom folosi un proiector, înainte de începerea sesiunii, așa că avem nevoie de un proiector aici. În regulă! De asemenea, vom folosi și o tablă albă, nu-i așa? Este bine dacă pun tabla albă lângă ecran? Ei bine, ce zici dacă am pune tabla albă în partea opusă a ecranului? Să o punem în spatele încăperii. Înțeleg. Și nu uita să aduci înapoi toate lucrurile după terminarea ședinței. Pune 2 mese împreună și aranjează-le în 4 rânduri. Cum vor aranja mesele? Un bărbat și o femeie vorbesc despre organizarea sălii de ședințe. Cum vor aranja mesele? Să aranjăm mesele pentru ședința de mâine. Bine! Ar trebui să punem toate mesele în centrul camerei, astfel încât toată lumea să stea de jur împrejur și cu fața unul spre celălalt? Nu! Vom avea mai întâi o sesiune de grup, așa că hai să despărțim mesele în 4 secțiuni. În fiecare grup vor sta câte 4 persoane. Bine, iar eu voi pune foi pentru notițe și pixuri pe fiecare masă. Mulțumesc! Și vom avea o scurtă prezentare unde vom folosi un proiector, înainte de începerea sesiunii, așa că avem nevoie de un proiector aici. În regulă! De asemenea, vom folosi și o tablă albă, nu-i așa? Este bine dacă pun tabla albă lângă ecran? Ei bine, ce zici dacă am pune tabla albă în partea opusă a ecranului? Să o punem în spatele încăperii. Înțeleg. Și nu uita să aduci înapoi toate lucrurile după terminarea ședinței. Pune 2 mese împreună și aranjează-le în 4 rânduri. O femeie întreabă un bărbat într-un centru pentru vizitatori cum poate ajunge la aeroport.
Ea unde va merge în continuare? Mă scuzați, vreau să merg la aeroport. Îmi puteți explica cum să ajung acolo? Sigur, există câteva modalități de a ajunge acolo. Dacă luați autobuzul numărul 1, veți ajunge la aeroport într-o oră și jumătate, dar veți plăti cel mai ieftin tarif. Dacă luați autobuzul numărul 2, veți ajunge la aeroport în 50 de minute, deoarece este un autobuz fără opriri intermediare, doar că acesta pleacă din oră în oră. Este un pic mai scump. Am înțeles. Ce ziceți de taxiuri? Da, există o stație de taxiuri în fața centrului pentru vizitatori și durează aproximativ o oră. Însă va fi mult mai scump decât în cazul autobuzelor, deoarece acestea folosesc autostrada și percep o taxă suplimentară pentru bagaje mari. Vai, nu m-am așteptat la așa ceva. Este prea scump pentru mine. Apropo, n-ați cumpărat nimic de la Shopping Plaza în timpul sejurului? Ei oferă serviciul gratuit de transport de la plaza la aeroport clienților care au cumpărat ceva de la ei. Vai, nu am știut despre asta. Încă n-am cumpărat, dar oricum aveam de gând să cumpăr suveniruri. În acest caz, puteți folosi acest serviciu. Ea unde va merge în continuare? O femeie întreabă un bărbat într-un centru pentru vizitatori cum poate ajunge la aeroport. Ea unde va merge în continuare? Mă scuzați, vreau să merg la aeroport. Îmi puteți explica cum să ajung acolo? Sigur, există câteva modalități de a ajunge acolo. Dacă luați autobuzul numărul 1, veți ajunge la aeroport într-o oră și jumătate, dar veți plăti cel mai ieftin tarif. Dacă luați autobuzul numărul 2, veți ajunge la aeroport în 50 de minute, deoarece este un autobuz fără opriri intermediare, doar că acesta pleacă din oră în oră. Este un pic mai scump. Am înțeles. Ce ziceți de taxiuri? Da, există o stație de taxiuri în fața centrului pentru vizitatori și durează aproximativ o oră. Însă va fi mult mai scump decât în cazul autobuzelor, deoarece acestea folosesc autostrada și percep o taxă suplimentară pentru bagaje mari. Vai, nu m-am așteptat la așa ceva. Este prea scump pentru mine. Apropo, n-ați cumpărat nimic de la Shopping Plaza în timpul sejurului? Ei oferă serviciul gratuit de transport de la plaza la aeroport clienților care au cumpărat ceva de la ei. Vai, nu am știut despre asta. Încă n-am cumpărat, dar oricum aveam de gând să cumpăr suveniruri. În acest caz, puteți folosi acest serviciu. O femeie și un furnizor vorbesc la telefon. Ce va cumpăra femeia prima oară? Este necesar să fabricați și să ne livrați mai multe plovere la timp pentru reducerile de luna viitoare. Bine, de ce anume aveți nevoie? Avem nevoie de 1000 de unități de plovere roșii de mărime mică și de 400 de unități de plovere roșii de mărime medie. De asemenea, avem nevoie de 600 de unități de plovere verzi de mărime mică și de 200 de unități de plovere verzi de mărime medie până la sfârșitul acestei luni. Plovere roșii și verzi. De fapt, aproape că am epuizat firele verzi și trebuie să le primim de la alți furnizori. Vom fabrica ploverele roșii mai întâi. Nu. Trebuie să livrăm în același timp ploverele roșii și verzi. Așa că vă rog să fabricați cât de multe plovere verzi puteți. Bine. Cred că pentru moment putem face 200 de unități de plovere verzi. De care mărime aveți nevoie în primul rând? Avem nevoie de cele mici mai întâi. Îmi cer scuze pentru limita de timp, însă avem mare nevoie de ajutorul dumneavoastră. Bine, vom face tot posibilul. Vă vom livra acele plovere verzi și toate ploverele roșii. Ce va cumpăra femeia prima oară? O femeie și un furnizor vorbesc la telefon. Ce va cumpăra femeia prima oară? Este necesar să fabricați și să ne livrați mai multe plovere la timp pentru reducerile de luna viitoare. Bine, de ce anume aveți nevoie? Avem nevoie de 1000 de unități de plovere roșii de mărime mică și de 400 de unități de plovere roșii de mărime medie. De asemenea,
avem nevoie de 600 de unități de plovere verzi de mărime mică și de 200 de unități de plovere verzi de mărime medie până la sfârșitul acestei luni. Plovere roșii și verzi. De fapt, aproape că am epuizat firele verzi și trebuie să le primim de la alți furnizori. Vom fabrica ploverele roșii mai întâi. Nu! Trebuie să livrăm în același timp ploverele roșii și verzi, așa că vă rog să fabricați cât de multe plovere verzi puteți. Bine, cred că pentru moment putem face 200 de unități de plovere verzi. De care mărime aveți nevoie în primul rând? Avem nevoie de cele mici mai întâi. Îmi cer scuze pentru limita de timp, însă avem mare nevoie de ajutorul dumneavoastră. Bine, vom face tot posibilul. Vă vom livra acele plovere verzi și toate ploverele roșii. Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. Hello everyone! My name is Larisa, and today we're going to learn the 25 top verbs in Romanian. Are you ready? A fi, to be. So our first verb, a fi, it means to be. Let's see an example. Ea este sora mea mai mică. She is my little sister. Ea este sora mea mai mică. I didn't have a sister, but I do have many soul sisters, and they mean the world to me. A plăcea, to like. Our next verb, a plăcea, to like. Îmi place să mă plimb dimineața. I like to take a walk in the morning. Îmi place să mă plimb dimineața. I usually like to take long walks in the morning, but I'm too lazy to wake up, so that's a bit difficult and rare. A face, to do. Our next verb, a face, to do. De data aceasta, el și-a făcut tema foarte bine. This time, he did his homework very well. De data aceasta, el și-a făcut tema foarte bine. Good for him, whoever you are. Good job! A spune, to say. A spune, to say. Ea a spus că va fi acasă în seara aceasta. She said that she would be home this evening. Ea a spus că va fi acasă în seara aceasta. In this example, a spus is past tense. A explica, to explain. Our next verb is a explica, to explain. Învățătorul explică lecția. The teacher explains the lesson. Învățătorul explică lecția. In this example, învățătorul is a masculine form, so învățătorul is a male teacher. If we want to say a female teacher, it would be învățătoarea. Învățătoarea. A auzi, to hear. Our next verb, a auzi, to hear. Am auzit trupa cântând la un concert. We heard the band play a concert. In this example, am auzit can refer to us, as in we heard, or is I heard. So I heard and we heard is the same form. Am auzit. Past tense. A merge, to go. Our next verb is a merge, to go. Vara trecută am mers la Disneyland. Last summer I went to Disneyland. Or last summer we went to Disneyland. In Romanian, if I say am mers, it can be myself or it can be in plural form we. So I went or we went. Am mers. Yeah, usually if it's a lot of sun, I really don't mind wearing something like this. If not in Disneyland, then where? Don't you think so? A ști, to know. Next verb, a ști, to know. Știu că ești obosit, așa că o să te sun mai târziu. I know you are tired, so I will call you later. Știu că ești obosit, așa că o să te sun mai târziu. To know is my favorite word, a ști. Îmi place să știu. I love to know. A lua, to take. A lua, to take. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. I took this medicine when I was sick.
In my case, because I'm a woman, I would say când am fost bolnavă. So bolnav, bolnavă. Când am fost bolnavă, am luat acest medicament. Male version. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. And female version. Când am fost bolnavă, am luat acest medicament. A vedea, to see. A vedea, to see. Aseară am văzut un film la cinematograful cel nou. We saw a movie at the new cinema last night. Aseară am văzut un film la cinematograful cel nou. A veni, to come. A veni, to come. Am venit acasă după ce am mâncat la restaurantul italian. We came home after eating at the Italian restaurant. Am venit acasă după ce am mâncat la restaurantul italian. Again, it can be a sentence about myself or about us. It's the same form of the verb. Am venit, am mâncat. A gândi, to think. A gândi, to think. El nu a putut gândi nicio altă posibilitate. He couldn't think of any other possibility. El nu a putut gândi nicio altă posibilitate. A privi, to look. A privi, to look. Hai să mergem să privim apusul. Let's go look at the sunset. Hai să mergem să privim apusul. A vrea, to want. A vrea, to want. Astăzi vreau să stau acasă. Today I want to stay home. Astăzi vreau să stau acasă. A da, to give. A da, to give. I-am dat un cadou de ziua ei. I gave her a present for her birthday. I-am dat un cadou de ziua ei. A folosi, to use. A folosi, to use. Fata a folosit telefonul meu mobil ca să o sune pe mama ei. The girl used my cell to call her mother. Fata a folosit telefonul meu mobil ca să o sune pe mama ei. Hello, mom. I love you. Bye. So, in Romanian, of course, it's okay to say my mobile phone, telefonul meu mobil. But sometimes, because we want to make like economy word, we might just say mobile. So you can use my mobile. Poți folosi mobilul meu, my mobile. And it means mobile phone. So you can choose your words, long version or economic version. It's the same meaning. A ieși, to go out. A ieși, to go out. Era prea frig pentru a ieși să se întâlnească cu prietenii lor. It was too cold to go out to meet their friends. Era prea frig pentru a ieși să se întâlnească cu prietenii lor. A lucra, to work. A lucra, to work. Va fi atât de distractiv să lucrez la proiectul acesta împreună cu toți prietenii mei. It will be so much fun to work with all my friends on this project. Va fi atât de distractiv să lucrez la proiectul acesta împreună cu toți prietenii mei. A intra, to enter. A intra, to enter. Te rog, așteaptă până când tatăl tău va intra pe poarta principală. Please wait until your father enters the main gate. Te rog, așteaptă până când tatăl tău va intra pe poarta principală. A simți, to feel. A simți, to feel. După ce ea a plecat, Alex începuse să se simtă foarte trist. After she left, Alex began to feel very sad. După ce ea a plecat, Alex începuse să se simtă foarte trist. A încerca, to try. A încerca, to try. Câinele a încercat să mă muște și să mă zgârie. The dog tried to bite and scratch me. Câinele a încercat să mă muște și să mă
Zgârie. Oh my. A pleca. To leave. Our next verb, a pleca, to leave. După ultima ceartă, ea a fost pregătită să plece din oraș. After the last fight, she was ready to leave the city. După ultima ceartă, ea a fost pregătită să plece din oraș. A suna. To call. A suna. To call. Te rog nu uita să îl suni pe doctor pentru a-mi anula programarea. Please don't forget to call the doctor to cancel my appointment. Te rog nu uita să îl suni pe doctor pentru a-mi anula programarea. Please don't forget. A alerga. To run. A alerga. To run. Soțul meu m-a întrebat dacă vreau să alerg cu el în parc. My husband asked me if I wanted to run with him in the park. Soțul meu m-a întrebat dacă vreau să alerg cu el în parc. A locui. To live. And our last verb for today, a locui. To live. Locuiesc aproape de pădure. I live close to the forest. Locuiesc aproape de pădure. I wish. Okay, so these were our top 25 verbs in Romanian. We've ran through quite many, but I just want to tell you that in Romania, if you meet a Romanian person, you might be asked, what's your favorite verb? Don't get scared. It's just a way that the person might want to get to know you better. So do you have a favorite verb from this list? I would say my favorite verb is to try, a încerca, but as Yoda says, there is no try. You just do. How about that? Okay, guys, I hope you enjoyed our video today. If you liked us or if you have questions, give us comments in the section. And I hope to see you again soon. Bye! A privi, to look. Hai să mergem să privim apusul. Let's go look at the sunset. Beautiful. Okay. No, but this makes me think of Tokugawa. Because one of his favorite activities. Have you seen Shogun? No. Okay, you have to read and see the movie. But one of his favorite activities was to look at the sunset. So there are many scenes in the movie when he just sits down like on a cliff or something and he just looks at the sunset. It's so yoga moment. It's really nice. Actually, I don't use it that much, but people in Romania use it like as a, what's your favorite verb? Do you have a favorite? Yeah. Do you have a favorite verb? I've never been asked that. Yeah. Oh, that's interesting. Yeah, because if you ask someone that question, you get to know them better. Like what they like to do or what is like personality trait or something. Ah, gândi, to think. This could also be a nice verb to like. Yeah, it's a good one. Like, what's your favorite activity to think? Un soț și o soție se uită pe planurile unui etaj. Ce apartament vor vizita? Ce zici de acesta? Are o sufragerie drăguță, mare. Îmi place sufrageria, dar vreau un loc de parcare. Să vedem, dar acesta. Da, e drăguț. Mergem să-l vedem pe acesta? Așteaptă o secundă. Debaraua nu este un pic cam mică? Bine spus. Se pare că nu există unul care să fie perfect. Stai, ce zici de acesta? Are tot ce ne trebuie. Nu-i așa? Iar debaraua este destul de mare și ea. Hai să mergem să-l vedem pe acesta. Bine. Ce apartament vor vizita? Un soț și o soție se uită pe planurile unui etaj. Ce apartament vor vizita? Ce zici de acesta? Are o sufragerie drăguță, mare.
Îmi place sufrageria, dar vreau un loc de parcare. Să vedem, dar acesta. Da, e drăguț. Mergem să-l vedem pe acesta? Așteaptă o secundă. Debaraua nu este un pic cam mică? Bine spus. Se pare că nu există unul care să fie perfect. Stai, ce zici de acesta? Are tot ce ne trebuie, nu-i așa? Iar debaraua este destul de mare și ea. Hai să mergem să-l vedem pe acesta. Bine. Un bărbat efectuează o rezervare la un hotel. În ce cameră va sta? Seaside Hotel. Cu ce vă putem fi de folos? Bună ziua! Aș dori să rămân o noapte la hotel, pe 22 septembrie. Desigur, o noapte pe 22 septembrie. Câte persoane? Două. Doriți o cameră pentru fumători sau nefumători, domnule? Nefumători. Singura cameră pentru nefumători disponibilă în acea zi este o cameră cu vedere spre munte. Vă convine? Ei bine, speram o cameră cu vedere spre ocean. Îmi pare rău, dar singura cameră cu vedere spre ocean disponibilă în acea zi este o cameră pentru fumători. Înțeleg. Nu aveți nicio cameră pentru nefumători cu vedere spre ocean disponibilă pe 23 septembrie? Ba da, avem. Bine, atunci vom rămâne pe 23 septembrie. În ce cameră va sta? Un bărbat efectuează o rezervare la un hotel. În ce cameră va sta? Seaside Hotel. Cu ce vă putem fi de folos? Bună ziua! Aș dori să rămân o noapte la hotel, pe 22 septembrie. Desigur! O noapte pe 22 septembrie. Câte persoane? Două. Doriți o cameră pentru fumători sau nefumători, domnule? Nefumători. Singura cameră pentru nefumători disponibilă în acea zi este o cameră cu vedere spre munte. Vă convine? Ei bine, speram o cameră cu vedere spre ocean. Îmi pare rău, dar singura cameră cu vedere spre ocean disponibilă în acea zi este o cameră pentru fumători. Înțeleg. Nu aveți nicio cameră pentru nefumători cu vedere spre ocean disponibilă pe 23 septembrie? Ba da, avem. Bine, atunci vom rămâne pe 23 septembrie. O femeie vorbește cu stilistul ei. Cum vrea ea să își modifice coafura? Bună ziua! Pot să vă ajut? Bună ziua! Am o rezervare la ora 3 pe numele Ricci. A, da! Bine ați venit, doamnă Ricci! Pe aici vă rog! Ce pot face pentru dumneavoastră astăzi? Aș vrea să modific un pic coafura. Bine! Ce lungime doriți? Pe la nivelul umerilor. Foarte bine. Iar bretonul? Păstrați-l. În jos sau vă fac cărare într-o parte? Puțin într-o parte. Ce parte? Poate puțin spre stânga, de la mijloc. Am înțeles. Vom începe cu spălatul pe cap. Așadar, vă rog să mă urmați. Cum vrea ea să își modifice coafura? O femeie vorbește cu stilistul ei. Cum vrea ea să își modifice coafura? Bună ziua! Pot să vă ajut? Bună ziua! Am o rezervare la ora 3 pe numele Ricci. A, da! Bine ați venit, doamnă Ricci! Pe aici vă rog!
Ce pot face pentru dumneavoastră astăzi? Aș vrea să modific un pic coafura. Bine. Ce lungime doriți? Pe la nivelul umerilor. Foarte bine. Iar bretonul? Păstrați-l. În jos sau vă fac cărare într-o parte? Puțin într-o parte. Ce parte? Poate puțin spre stânga, de la mijloc. Am înțeles. Vom începe cu spălatul pe cap. Așadar, vă rog să mă urmați. Un student și o studentă se uită la anunțurile de locuri de muncă. Pentru ce loc de muncă va candida studenta? Hei, ce zici de locul acesta de muncă? Salariul pe oră este destul de mare. Sigur, salariul pare grozav, dar chiar ai putea să distribui ziare de pe bicicletă? Bineînțeles! Sunt bună la mersul pe bicicletă, dar mă îngrijorează trezitul de vreme. Ce zici de acesta? Salariul nu este așa de mare, dar poți lucra 2 sau 3 zile pe săptămână și poți începe programul de lucru seara. Oh, acesta? Casieră la supermarket? Ar fi bine să lucrez după cursuri. Acesta, de la o cafenea, poate fi și el bun. O, da, îmi place locul acela și este în drum spre școală. Nu este rău, nu? La care să candidez? Care alegi dintre cele 2? Cafeneaua sau distribuirea de ziare de pe bicicletă? Da, salariul pentru distribuirea de ziare este chiar bun. Bine, m-am hotărât. Cred că pur și simplu va trebui să mă trezesc de vreme. Pentru ce loc de muncă va candida studenta? Un student și o studentă se uită la anunțurile de locuri de muncă. Pentru ce loc de muncă va candida studenta? Hei, ce zici de locul acesta de muncă? Salariul pe oră este destul de mare. Sigur, salariul pare grozav, dar chiar ai putea să distribui ziare de pe bicicletă? Bineînțeles, sunt bună la mersul pe bicicletă, dar mă îngrijorează trezitul de vreme. Ce zici de acesta? Salariul nu este așa de mare, dar poți lucra 2 sau 3 zile pe săptămână și poți începe programul de lucru seara. O, acesta? Casieră la supermarket? Ar fi bine să lucrez după cursuri. Acesta, de la o cafenea, poate fi și el bun. O, da, îmi place locul acela și este în drum spre școală. Nu este rău, nu? La care să candidez? Care alegi dintre cele 2? Cafeneaua sau distribuirea de ziare de pe bicicletă? Da, salariul pentru distribuirea de ziare este chiar bun. Bine, m-am hotărât. Cred că pur și simplu va trebui să mă trezesc de vreme. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.